Now, football. English Premier League. Bună seara dumneavoastră, invitațiilor dumneavoastră și tuturor celor care ne urmăresc, așa se spune la orice debut de emisiune care se pretează la televiziune. Așa o facem și noi aici la sediul neoficial Premier League în România, fotbalenglez.ro, ambasada neoficială. Domnul Stănescu, să ne trăiți, să ne spuneți dacă vi se pare că ne înțeapă cei care spun: bă băiatule, dar luați-vă Anglia asta și puteți să o împachetați la ce fotbal jucăm, că avem tot mai multe meciuri care arată cam așa, ca și cum e de mâna a doua, ca și cum ne-am întors un pic în realitatea fotbalului de mai de mult, dar nu ăla bun, nu ăla care era pe dă, tată, rupe, făce, nu, ăla de tocilare, ăla de închis, ăla de fundul în poartă, foarte confortabil deja, echipele să meargă pe toate strategiile și haosul este cel care ajunge în titlul nostru de astăzi, pentru că la Liverpool și Chelsea a fost orice, numai nimic normal pe finalul ăla de meci. A câștigat Chelsea și de aici începem discuția. Să trăiți, bună seara! Să trăiți. Da, păi fotbalul a devenit mai mecanic de când cu de-aia toată viața am înjurat acest stil olandez, de josez, ei l-au inventat, care mai târziu a fost denumit în mod nefericit tiki-taka, dar fotbalul ăsta jucat așa mecanic, jucat la formule matematice, la analiză matematică, la algebră, fără creativitate, fără imaginație, fără talent. Era inevitabil ca tot studiind ăștia atâtea sisteme de joc să ajungem la un blocaj. La un moment dat totul meciul se joacă de fapt pe hârtie înainte să înceapă. Între cei doi selecționezi. Asta presupun că își fac lecțiile. Dacă amândoi sunt buni și își fac lecțiile, nu mai avem meci. Paradoxal, trebuie să ne dorim să fie antrenori mai slabi sau să fie la început de carieră sau mai tineri, care încă nu știu bine toate sistemele astea, toate ecuațiile astea, nu le stăpânesc bine, ca să mai avem și un pic de libertate, vorba lui Don Carlo Ancelotti. Bă, măcar acolo, în ultima treime, în careul advers, să-i dai jucătorului un pic de libertate să facă și el ceva cu talentul pe care îl are. Cum să nu ne placă? Mie mi-a plăcut finalul ăla de meci de la Chelsea și Liverpool. Nu este un fotbal care într-adevăr să fie recomandat, cred că niciunul dintre antrenori. Niciunul dintre ei nu cred că vrea să joace așa. Dar e reconfortant să mai vedem și așa ceva, chiar dacă a fost o țurcă ordinară, adică nicio echipă nu mai avea nici mijloc, nimic. Dă pe ea unde s-o putea, nu vrem egal, vrem cineva să dea gol pe final. A fost mișto. Așa că măcar așa, din când în când e bine să mai prinzi câte o doză din asta. Problema este că în restul meciurilor, ceea ce vedem, cât de mult e închis jocul acolo, sunt alte discuții, altfel de teme pe care să le abordăm. Nu uitați ce ne spune și Vladimir Juca aici pe live chat. Nu uitați să dați like, fraților, suntem tot mai mulți, bineînțeles, și alături aici în fiecare emisiune. Like-urile sunt, dacă vreți, dopamina, dacă vreți, sunt steroizii pe care YouTube așa alege să interpreteze, mafia high-tech, evident. Nu contează cât de multe lucruri bune spunem, AI-ul încă nu poate să ne judece, bă, sunt buni sau nu sunt buni prin ceea ce spun. Deocamdată algoritmii merg după câte minute vă uitați, câte like-uri am primit, câți abonați avem, cât suntem pe live chat, câte mesaje ne trimiteți în timpul live-ului, câți suntem într-adevăr și acum în timp ce emisiunea este live. Gândiți-vă cât de multe lucruri contează pe lângă ceea ce este cu adevărat important, ce vă spunem. Așa că atât cât ține de voi, mulțumesc eu că ați făcut-o, sunteți aici, ne-ați dat și like și ne întâlnim încă o dată. Andy, spune-mi pentru Chelsea și Liverpool, doar așa ca introducere înainte să intrăm în meciuri, zi-mi dacă într-adevăr ai simțit că a ieșit rezultatul așteptat ca Liverpool să piardă al treilea meci sau este marea surpriză faptul că Chelsea vine și o bate și ea pe Liverpool după Crystal Palace, după Galatasaray și acum și Chelsea. Pentru mine este o surpriză, o fi eu mai naiv. Dar să știți că noi nu acuzam meciul ăsta Chelsea-Liverpool sau neapărat etapa asta. Când spuneam că fotbalul se joacă ci în general se joacă mecanic. Acum, pe la marile echipe, din fericire, există și jucători foarte talentați. Sau mai există din când în când și antrenori care iubesc foarte mult spectacol, cum era Jurgen Klopp, de pildă. Și atunci
Asta mai atenuează un pic. Deci nu era vorba neapărat de etapa asta, ci așa la modul general. Prea puțină creativitate. Nu mai rămâne loc pentru improvizație. Asta e problema în fotbal. Nu mai rămâne loc. Da, a fost o surpriză pentru mine. Nu mă așteptam că cu Maresca m-am lămurit. Maresca să nu știu că e vreun strateg sau ceva. Mă surprinde groapa asta de formă a celor de la Liverpool, că abia a început sezonul până la urmă. Părea că nou veniții s-au integrat, chiar dacă nu străluceau. De acord că n-a făcut mare brânză Virț până acum, că n-a arătat că ar fi vreun super jucător. Sau. Dar părea că lucrurile se legaseră destul de bine. E adevărat, câștigau, unii au zis cu noroc, dar așa se câștigă punctele. M-a surprins că a reușit Chelsea să se țină atât de bine încât să poată să dea și lovitura pe final de meci. Au reușit-o, fraților, o să intrăm în detalii când ajungem și la meciul lui Chelsea cu Liverpool. Andy, puțin, să știi că poți să dai volumul un pic mai sus la tine, nu mult, chiar numai puțin, dar cât să fie mai confortabilă audiția. Să ne uităm puțin la programul săptămânii, fraților, că suntem în pauză internațională. Nu v-a fost dor? Am văzut că ne-a scris pe chat că o să vă fie dor de emisiune. Asta este ce să facem, ne oprim lunea asta pentru etapa 7 și apoi așteptăm să revină Premier League peste 2 weekenduri. Niciun meci în weekend din Premier League. Puteți să luați și voi o pauză, respirați puțin și o să ne vedem peste 2 weekenduri cu alte meciuri după toată povestea echipelor naționale, dar astăzi avem, după cum vedeți în program, analiza Premier League. Mâine seară pentru membrii noștri vom fi la FEPRO Talks să discutăm liber, cam poiana lui Iocan, cu membrii noștri de top. Mâine seară. Apoi avem discuția despre Championship, Liga a doua, analizată în fiecare săptămână în zile de miercuri, tot pentru membrii cu abonament mediu și de top. Andy va aduce o pastilă obișnuită săptămânală joi, să vedem ce mize și ce discuții o să vină acolo până în ziua de joi. Și în fine, vineri o să mai vin eu pentru membrii cu un episod care va discuta pur și simplu o privire asupra meciurilor care vor veni, etapelor, 8 la rând, pe care urmează să le vedem, care echipe au programul mai bun la fantasy, care dintre ele au programul mai dificil, ce am putea să ochim pentru etapele următoare. Asta e săptămâna și, bineînțeles, weekendul este dedicat echipelor naționale. Ce bine, Andy, nu-i așa? Vezi că umblă o bârfă, ci că vor să comaseze ăștia de la FIFA, UEFA, pauzele astea internaționale să facă din 3 numai 2 pe toamnă, septembrie, octombrie, noiembrie. Și știi, mă uitam și zic, bă, fii atent, dar cum vor să le facă? Păi stai că aduc mai în față noiembrie. Păi da, normal, că nu le convine lor, acolo nu e neapărat de bun gust să mai joci în noiembrie. Hai să jucăm mai aproape noi, nu se duc cu ele mai încolo. Adică nu puteau lăsa septembrie gol, că hai un pic să se tureze echipele, un pic să... Nu. Noiembrie este adus în față, că atunci nu ne place, plouă, vânt, ploaie, poate e ninsoare. Nu-i place nimănui, bă, hai să venim cu ele mai încoace. Da, păi firesc până la urmă. Au început să dea kicks cu calcule și cu socotelile. Dar e bun subiectul. Că vreau să dau 2 exemple apropo de mecanicismul ăsta din zilele noastre. 2 chestiuni simptomatice. De exemplu, eu iarăși am primit reclamă, fraților, pe YouTube, la Tai Chi. Vă dați seama ce preocupat sunt eu de lucrurile astea. Că nu m-am uitat în viața mea nici la filme, nici măcar la filme cu Bruce Lee nu mă uit. Pe internet. Te-ai tot primit, te-ai mai primit din astea. Exact, în continuare primesc Tai Chi, că mă faceți iar să scot un Tai Chi de 40 de grade să vă arăt eu cum să menține forma fizică. Și alt exemplu foarte bun, mi-am cumpărat și eu un ceas. Deci ca să vedeți cât de bine te citește inteligența artificială și softurile lor și algoritmii lor, cât de bine te țintesc. Primesc reclame la vopsea de păr, la Tai Chi, exact la lucruri care nu mă interesează și pe care nu le-am urmărit niciodată. Și să vă mai dau un exemplu despre cât de mult s-a mecanicizat societatea noastră. Am cumpărat și eu un ceas, fraților, de ăsta de 300 și ceva de lei, deci nu vă speriați, de ăsta mai rezistent așa, care nu are buton pentru cele 2 ace. Deci ca să reglezi și partea asta mecanică, o reglezi de fapt tot digital din butoanele astea de pe margine. Nu mai are butonul ăla pe care învârți acele și le potrivești. În plus nu sunt nici sincronizate partea electronică, da, afișajul electronic cu partea mecanică. Și atunci tu trebuie să apeși succesiv tot butoanele astea de aici ca să-l potrivești. Bă, fraților, știți cât durează?
Este extraordinar. Bă, dacă nu m-am uitat la 300 de tutoriale, da, niciunul nu se poate. În cele din urmă m-am dus, fiți atenți, m-am dus la magazin, la reprezentanță. Mă rog, un fel de reprezentanță, unde vindeau chiar ceasuri de marca asta. Când am văzut aia s-a albit, când am înțeles ce vreau de azi, așa, nu vă spărați, așa o rugăminte și noastră. Să-mi potriviți ceasul ăsta, nene, că am încercat 2 zile și 2 nopți și... Aoleu, știți, deci chiar reprezentanța, nu spun numele firmei, da? Zicea, aoleu, pe ieri m-am chinuit cu unul ca al dumneavoastră 45 de minute până am reușit să-l potrivesc din butoane. Deci ca să vedeți unde s-a ajuns. Bă, un ceas banal, ieftin, înțelegeți? O porcărie. Da? În loc să aibă un buton, cum avea pe vremuri, da, reglai imediat. Nu mai dau. Ajustai ora, mai ales în Europa, se schimbă ora de iarnă, ora de... Nu, bă, acum trebuie să apeși de nu știu câte ori pe butoanele astea într-o succesiune dementă. Să reglezi un Casio, îți trebuie licență în electrotehnică în momentul de față. Exact, bă, fraților. Da, asta e. Eu habar n-am avut că e așa. E prima dată când cumpăr o drăcie dintre asta. Am mai cumpărat alte mărci. Bă, și ca atare am rămas, să știți, n-am reușit să-l potrivesc. Ceasul meu arată acum ora 12, aproape și 15. Păi da, e singurul lucru pe care am reușit să-l fac, da, a fost să-l rotunjez la 5 ore diferență. Atât. Așa. Deci mă uit și așa am dat, cât e 12? E bine, înseamnă că e ora 19. Dacă arată 24, e 19. Da, pe trebuie să te uiți și tu pe o țară din asta străină să vezi cine e într-adevăr la diferența asta de fus orar și să știi că mereu poți să verifici cu aia câte ora la ei, că atunci așa e ora corectă, să poți să știi diferența de fus orar. Așa ar trebui să fie făcut. Exact. Fii atent că tocmai acum vine știrea, ce să vezi, vorbeam de asta, cu 10 minute vine informația că FIFA a decis schimbarea în calendarul internațional masculin, începând cu ciclul 2026-2030 și o fac prin a aduce pauzele din septembrie și octombrie într-una singură. În momentul de față, s-au sucit puțin. În momentul de față noi avem 2 pauze internaționale, cea din septembrie, este o săptămână, în prima săptămână a lunii septembrie și după aia avem în a doua săptămână a lunii octombrie a doua pauză internațională. Fiecare echipă națională trebuie să joace maximum de 2 ori în fiecare fereastră de genul ăsta. Dar începând cu 2026 va deveni condensată această așezare, da? Într-o singură perioadă care va acoperi ultima săptămână din septembrie și după aia începutul lui octombrie și fiecare echipă națională poate să joace în maximum 4 meciuri. Deci se face turneu, echipele naționale joacă 4 meciuri. Vor putea juca final de septembrie și începutul lui octombrie. Asta înseamnă că cluburi din Premier League și alte ligi europene o să aibă 3 săptămâni fără fotbal din septembrie 21. 3 săptămâni fără fotbal. Poftiți la campionatele noastre care se opresc 3 săptămâni pentru echipele naționale. Bă, o mizerie mai mare decât asta, să-mi spuneți voi mie dacă ați auzit. Ce asta, mă? Cum 3 săptămâni? 3 săptămâni fără campionatele interne. Dar bă, fraților, și-a făcut FIFA atunci încă un mini-turneu în mijlocul sezonului. Deci absolut aiurea. Asta nu îi ajută nici pe fotbaliști, nu ajută nici echipele, pentru că așa ți ieși din ritm. Adică ai într-o lună o singură săptămână în care joci și în următoarea lună n-ai nicio pauză, joci 4 meciuri pe săptămână. Deci n-ai rezolvat absolut nimic. Stai așa puțin, dacă ăștia vor face transferuri până la 1 septembrie, cum se face în prezent, da? Tu până să-ți aduci jucătorii, până să înceapă ăia să joace 2-3 meciuri, pac, la revedere, se duc la echipa națională 3 săptămâni. Păi îți vin de acolo loviți, accidentați. Păi îți vin într-adevăr ca ultimii oameni de după 3 săptămâni pe la echipa. Nu mai zic că ea din America de Sud, unde probabil că se face festival acum când se aude că băieții vin 3 săptămâni acasă. 3 săptămâni? Bă, dar în 3 săptămâni câte putem organiza, câte putem face aici? Bă, cum vin ăștia înapoi la cluburi, 3 săptămâni de pauză le trebuia cu echipele naționale, care, bineînțeles că acum e încă un lucru pe care FIFA nu îl spune, nici UEFA. Bă, la cât ați lărgit turneele finale ca număr de participante, preliminariile sunt o glumă. Încep să devină irelevante. Cam toată lumea se duce. Și ăștia joacă doar de formă în momentul ăsta preliminarii. Că toate echipele mari se califică. Iar dacă mai sunt unele care nu se califică, se va lucra să se califice și alea. Cred că ăsta e tendința, nu?
Și atunci uite ce am făcut, că dăm în cap echipelor de club, campionatelor, Champions League și ce mai vrei tu, să avem 3 săptămâni așa de pauză, că vezi, Doamne, dar mă, nu e mai bine așa, că decât 2 săptămâni cu 2 săptămâni, nu mai bine odată 3 săptămâni? Eu nu știu dacă e mai bine. Chiar nu știu dacă e mai bine. Ca 3 săptămâni să fie plecați jucătorii și după aia faceți ce puteți cu ei. N-am idee dacă e mai bine. Da, păi nu este mai bine și am explicat de ce. Deci aici vorbim despre efort fizic, în primul rând. Ăștia sunt sportivi de performanță. Deci ei trebuie să alerge tot sezonul la aceiași parametri. Da, să alerge la fel de mult, la fel de bine, în primul și în primul rând, să reziste fizic la efort. Pe cum să-și intre ritm? Dacă 3 săptămâni stau cu fundurile mai mult prin avion și pe la băute, că asta se întâmplă. Când te duci la echipele naționale și pe aia vin și joacă, mai ales la echipele mari, 3-4 meciuri pe săptămână. Că încep și cupele naționale, mai ai etape și în cupele ligii, că nu se renunță nici la astea. Deci, într-o lună vei fi foarte înghesuit, foarte aglomerat, da, să vezi accidentări acolo, într-o alta, relași, tată. Îi scap, antrenorul îi scapă de mână, vă seama, nu mai vede 3 săptămâni pe ăștia. Illness generalizat, să vezi atunci, illness. Ăia din Africa, dacă într-adevăr se merge 3 săptămâni, vor veni înapoi cu toate maladiile posibile. Ce să facem? Că Da. am zburat prin 4 meciuri de programat posibile pentru echipele naționale. Păi te plimbă aia pe tot continentul unde ai de jucat tu, ba preliminarii, ba amicale. Și bineînțeles te întorci cu toate maladiile posibile la clubul tău și uite așa, illness pe illness pe illness, ruptură peste nu știu ce. Ruptura vine și în special pentru că te duci la meci așa cum mergea Wesley la Vaslui, când ne spunea și nea Adi, porumboiul, nu? Ne zicea, domnule, nu contează până la cât a stat și cât a băut, da? Nu vedeți ce face pe teren? Păi da, dar vezi că în 2026, dacă vom începe așa cu fotbaliștii ăștia care trebuie să bage material pe teren, ăștia nu prea mai pot să intre fără să se rupă. Dacă ei cred că pot sta și la party în America de Sud și să intre pe teren să rupă terenul. O să fie niște momente spectaculoase, anticipez eu, cu ce se întâmplă 3 săptămâni cu jucătorii plecați de la club pentru echipele naționale. Da, deci mai întâi au aglomerat programul cu niște competiții inutile, cum este Liga Națiunilor, de exemplu, în Europa. Da, s-a complicat calificarea la turneele finale, inutil, pentru că până la urmă tot ăia buni se califică. Și ăia slabi nu. Deci asta n-a adus nimic în plus. În cupele europene la fel. L-au făcut din ce în ce mai stufos, cât mai multe echipe, într-o singură grupă. După aia și-au dat seama, au început ăștia să protesteze. Și ligile profesioniste și sindicatele. Stai că poate e prea... Hai că vă dăm... Și nu mai știu ce soluție să găsească să împace și capra și varza. Totul au plecat de la lăcomia lor. De la lăcomia celor care conduc FIFA în primul rând și bineînțeles asta se răsfrânge și asupra federațiilor continentale. Ei au vrut mai mulți bani. De unde să iei acești bani? Păi de la televiziuni, de la sponsori, dar pentru asta trebuia să le oferi și mai multe meciuri. Deci de aici a plecat toată chestiunea. De la lăcomia lor. Evident, și cluburile au trebuit să pluseze. Vedeți că acum și astea caută soluții, că nu le mai ajung bugetele. Hai să jucăm în China, hai să jucăm nu știu unde. Dar toate au plecat de la FIFA, fraților. A ajuns turneul final campionatului mondial să nu mai fie turneu final. 64 de echipe, adică mai bine de jumătate dintre federațiile afiliate. Sunt 120 și ceva în toată lumea și se califică 7. mai bine de jumătate. Băi, 7 din 10 din America de Sud se califică. Ce preliminari joacă ăia Exact. dacă numai 3 nu se duc? Ce mai e? Da. Păi atunci dă-le încolo de preliminari, mă. Să participe toate 120, 130 câte sunt în toată Nu putem lumea. face preliminarii numai pentru unele care într-adevăr sunt la coada vacii? Adică într-adevăr restul să primească drept de veto? Nu, păi stai criteriu sportiv. Nu. Lăsați că așa o să ajungă. Să le dea drept liber la ăia cu echipele naționale mai șmechere, ăia care au coeficient, vor spune. Coeficient, vezi, Doamne, dar și coeficient de bani, nu numai din ăla de sport. Și atunci să vedem pe coeficienți care va fi povestea și să mai lăsăm preliminariile. Dar nu poate să meargă chiar așa pentru că fiecare confederație vrea bănuțul ei. Păi trebuie să avem și noi meciuri și noi trebuie să avem meciuri. Trebuie să... Bă, efectiv, aleargă în jurul cu o zi, este echivalent cu a alerga într-una după o himeră, pentru că tu într-una vrei mai mulți bani și mai multe lucruri puse în farfurie, tu de aia trebuie să te reorganizezi continuu și să vezi cum poți să ții pe toți mulțumiți.
Numai pentru că atât de lac cum ai fost. Lucrurile astea tot o să evolueze așa, direcția este cât se poate de clară. Păi da, sigur. Și totul se bazează pe o minciună, că dezvoltăm fotbalul. Prin asta le dăm o șansă și Apar celor și mai mici. Au vizibilitate cei care nu aveau altfel. Dacă nu acordam noi astfel de șanse, în unele zone fotbalul nu devenea popular. Noi îl popularizăm, că dăm o șansă celor mici. Da, atunci cum se explică că, de exemplu, am văzut un documentar din anii 70, da, filmat în jungla Amazonului. Da, periodic mai descoperă ăștia cât un trip de care n-au auzit. Și cum erau ăia toți în fundul gol, vreo 2 copilași aveau tricouri cu Pele. Nici vorbă de televizor acolo, ce meciuri să vadă. Erau în mijlocul junglei, da, pădurea ecuatorială. Deci nu trebuia să-i faci reclamă fotbalului. Mai mult decât și-a făcut singur, fiind cel mai spectaculos și cel mai ușor de înțeles, de digerat și de practicat sport de echipă din toată lumea. Și asta e o minciună că dezvolți fotbal, că în realitate ăla din Fiji nu va câștiga niciodată nimic. Ce faci aglomerând calendarul și lărgind turneele astea finale este să-i obosești pe cei buni. Tot ei vor câștiga. Tot Brazilia, tot Argentina, tot Germania, tot Franța, Italia, Spania și așa mai departe, numai că vor face mai puțin spectacol având mai multe meciuri, vor fi mai obosiți. Și în loc să ai finale de poveste, semifinale, sferturi, nu o să le mai ai. O să ai meciuri închise pentru că vor fi obosiți, dar tot ei vor câștiga. În niciun caz Fiji. Deci tu nu dezvolți fotbalul. Așa. Tu îl nivelezi în jos. Practic. Îi obligi și pe ea buni, da, să-și drămuiască efortul și să joace mai cu economie. Asta e tot ce faci ca să mai bagi tu niște bani în buzunar, că îl prostești pe ăla care ți-a dat bani. Păi, uite, maestre, ți-am dat 100... Cum i-a zis infantilul lui Donald Trump, bă, ce tupeu, bă. I-a zis, domnul președinte, veți avea la turneul final din anul viitor 104 Super Bowl-uri. Sunt 104 meciuri. Adică, după mintea lui Infantilo, de exemplu, Iordania, Noua Zeelandă, care probabil se va juca, va fi echivalentul Super Bowl-ului, bă, de să va uita întreaga planetă, bă, la Iordania cu Noua Zeelandă, bă, la fotbal, în grupe. Auzi cum la păcălie. Bineînțeles că ăla nu știe nimic despre fotbalul european, dar tu nu l-a prostit. Știi ce a zis Donald Trump? Bine, lasă asta. Auzi, pot să păstrez eu cupa asta, că i-a dusese și trofeul. Poți să opri. Aoleu, păi nu se poate. Păi cum nu se poate? Știa Donald Trump, de exemplu, că se furase de atâtea ori și că asta de fapt e o copie, nu mai e aia original. Deci, păi de câte ori s-a furat? Asta mi-o faceți mie, cadou, las că vă faceți alta. Lasă tu Super Bowl-ul. Da, deci ridicol, absolut. Zona în care ne ducem, fraților, este de un ridicol absolut, dar asta este, echipele naționale vor deveni tot mai puțin relevante. Cu cât trece timpul, cu cât FIFA încearcă așa să se agațe de cât poate de Cupa Mondială, în realitate ei au avut nevoie de campionatul mondial al cluburilor pentru că echipele naționale au ajuns efectiv în derizoriu. În afară de fazele finale ale turneelor, restul prea puțin mai contează în momentul ăsta. Preliminarii nu prea mai contează, faze grupelor nu prea mai contează. Suntem pe undeva prin sferturi, semifinale, auleo. Hai să ne uităm și noi, că auzi că poate câștigăm, nu știu ce. Atât, au reușit să facă în derizoriu să fie toată povestea turneelor finale, a preliminariilor. Toate sunt de fapt, că toți suntem acolo și apoi vedem oricum ăia mai buni trebuie să iasă la suprafață. Dacă mai e câte o surpriză, două, este numai ca să păstrăm aerul de orice este posibil, domnule, în fotbal. În realitate știm foarte bine că se împarte brânza tot acolo unde se știe cine trebuie să ajungă în proprietate. Da, asta și apropo de prostia aia că nu mai există echipe mici. Ba nu, echipele mici sunt în continuare mici. Alea mari au ajuns să joace precum cele mici, multe meciuri, tocmai ca să se menajeze. Să poată ajunge în finală și să o și câștige, eventual. Și de-aia joacă așa. De-aia nu mai vezi, de exemplu, am dat exemplu ăsta, da, cu Noua Zeelandă. O să vezi Brazilia, Noua Zeelandă 1-0. În mod normal, pe vremuri, când nu erau 164 de echipe la turneu, le dădeau 6 în grupă. Parcă era altceva. Acum o să vezi doar 1-0. Dau gol brazilienii și se retrag. Gata, bă, că mai avem 30 de meciuri. Nemții tot 10 dau. Nemții dau 10. Că joacă cu echipa de Nemții rezerve. dacă pot, da. Da, că joacă ei cu echipa de rezerve și apucații ăia o să vrea să arate că pot fi titulari și dau 10, bineînțeles. Cu condiția să aibă nemții în național. Ați văzut că am avut dreptate și cu Leroy Sané și cu ea. Acum zic toți. A zis și ăsta, cum era să zic, Burkhardt. Portarul Oliver Kahn. Leroy Sané nu-i bun de nimic.
Degeaba are un pic de talent, că uitați-vă în ce hal a ajuns și la Galatasaray nu e stare să joace. Nu cu ăștia fac treabă nemții. Fraților, asta a fost scurta paranteză legată de echipele naționale, pentru că tocmai am pomenit și noi în trecere, dar tocmai a venit știrea asta în minutele dinainte de a intra live și să mergem noi spre etapa noastră, pentru că am început pe un dezastru pentru by far the best team on the pitch, fiind scurt-circuitată la Bournemouth, naufragiată, fraților, la malul mării, pe o furtună care a lovit insula britanică, bineînțeles, lovită de furtună în weekendul ăsta. Am văzut vreme adversă pe mai multe stadioane. E bine, și aici, vineri seara a fost un iureș de nedescris. La ce vreme era, nu țineai câinii pe afară, dar uite că stăteau jucătorii să joace, fanii în tribună. Și problema este, Andy, că până să se deschidă un pic jocul ăsta, părea chiar lovit de furtună, părea chiar că nu prea ai ce să vezi nimic. O să vedem și declarațiile jucătorilor, până și Semenyo ne spune că prima repriză a fost o plictiseală, adică fără să se ferească de nimic. Asta e, n-a fost cam nimic prima repriză. A început în schimb în repriza a doua să se desțelenească totul pentru că a dat gol Fulham. Sessegnon a marcat și după aia am avut finalul senzațional de meci, pentru că încă o dată ne obligă să vorbim despre Antoine Semenyo. Jucătorul în primul rând a luat o acțiune pe cont propriu la linia de aut de poartă, s-a dus așa paralel cu linia de capă de teren și a trecut prin dribbling pe lângă doi jucători, după aia a văzut că n-are cu cine să joace, a trimis printre picioarele portarului. Janis Kluivert, intrat în repriza a doua, pleznit, fraților, un șut, pentru cei care n-ați văzut golul ar trebui să-l verificați, și 2-1 cu execuția fenomenală de undeva, pleznit-o cu toată pisma omului care nu mai joacă titular, așa a pleznit-o și Justin Kluivert, și după aia Semenyo, într-un fuleu de final de meci, când, bineînțeles, totul era dășchis și de la Fulham încercau cu disperare să găsească golul de 2-2, s-au lansat pe contraatac cei de la Bournemouth, a venit pasa pentru Semenyo care a pleznit-o. Mare atenție, altfel decât probabil că o făcea anul trecut. Eu pe Semenyo l-am mai văzut ratând din momente cât se poate declare anul trecut. Toată vara a lucrat pentru a fi mai în control pe finalizarea lui în fața golului și cred că am văzut destul de multe și la finalizarea aia la golul de 3-1. Foarte calm, foarte așezat, anul trecut o pleznea, punea toată forța în ea, dădea cu ochii închiși. Buf! Te trezeai cu ea pe undeva prin tribună sau în afara stadionului. Aici, cu latul frumos, elegant, minge trimisă în poartă, 3-1. Trebuie să fie supărare mare pentru Marco Silva, o prăbușire în mai puțin de 15 minute, mă rog, cu prelungiri să tot fie 15-20 de minute. Eu mă bucur foarte mult. Iată, Bournemouth e la al doilea sezon când e o revelație, cel puțin pentru mine, în fotbalul din Premier League. Și sezonul trecut a fost cea mai plăcută surpriză. Văd că sunt în continuare și parcă au reușit chiar să mai crească un pic sezonul ăsta. Mă bucur că am învins talentul, încă o dată talentul a învins impostura. Asta vis-a-vis de ce discutam mai devreme. Fraților, dușmanul calității este cantitatea, să țineți minte chestia asta. Cantitatea nu poate crește decât în detrimentul calității. Rolls-Royce-ul, dacă ar fi făcut s-ar fi fabricat atâtea Rolls-Royce-uri câte Ford s-au fabricat pe lumea asta, n-ar mai fi existat. Dar de-aia sunt mai puține, că sunt mai bune. Despre asta este vorba. Așa și aici. Calitatea până la urmă a învins. Și a jucătorilor, dar și a antrenorului, că Iraola are talent. A arătat asta. Fără talent nu s-ar fi putut descurca pentru că el experiență n-avea. Pentru nivelul ăsta. Și atunci, din talent și din seriozitate și probabil și multă diplomație, că pare un tip care știe să vorbească și cu jucătorii și cu toată lumea, el a reușit performanța asta. Păi că Marco Silva, ați văzut, e un papagal, atâta știe să spună că noi am fost best team on the pitch, numai prostiile astea le repetă de fiecare dată. Odată n-a zis și el ceva interesant, la fel și în pregătirea meciurilor, la el numai la plezneală. Fulham când joacă ceva, când nu joacă, depinde, așteaptă Fulham să vadă ce propune adversarul. De data asta a crezut că i-a ieșit ticălosul lui, după ce a marcat golul și uite bă că totuși talentul pe final s-a văzut.
Aș avea câteva mențiuni aici de făcut pentru Fulham. În primul rând, marea problema lor pentru numărul 9. Ei nu mai au un număr 9 în momentul de față disponibil medical. În primul rând s-a accidentat Rodrigo Muniz, după care Jimenez, rezerva lui, să spunem, sau mă rog, cei doi își împart rolul de titular, a dat gol etapa trecută și imediat după ce a dat gol s-a accidentat și a trebuit să iasă. Ei nu mai au efectiv în momentul ăsta un număr 9. Sistemul ăsta lui Marco Silva are nevoie de număr 9. Ei nu prea pot juca fotbalul lor fără omul central acolo în față, că lucrează foarte mult pentru mingi aduse omului care e în gura porții sau cel puțin Da, să creeze și culoare uneori pentru colegi. Ei bine, în momentul ăsta a jucat Josh King, tânărul de 18 ani, într-un fel de nou fals. L-a împins acolo în față că n-avem cu cine. Și nu merge jocul ăsta. Plus a accidentat Lukic, după vreo 14-15 minute a fost înlocuirea. Nu mai vorbesc de faptul că Emil Smith-Rowe acum intră pe ultimele 5 minute. Deci e un jucător despre care vorbeam că Arsenal poate trebuia să se gândească de 2 ori când l-a cedat, că uite acum a început bine la Fulham. De câte ori v-am spus, fraților, hai să discutăm după ce trec vreo 2 sezoane, să vedem dacă mai e cazul să regretăm ceva sau să aplaudăm ceva din mutări pe care le-am făcut. Dacă Smith-Rowe continuă așa cum este acum, în situația de acum la Fulham, e un jucător care la finalul actualului sezon, al doilea la Fulham, vom spune, a luat bani excepționale Arsenal pe el și a scăpat la momentul potrivit de el. Depinde foarte mult dacă va putea să revină și să mai joace fotbalul pe care ni-l arăta undeva la începutul sezonului trecut. În rest, foarte multe lucruri nu sunt de spus. Fulham este efectiv fără dinți în momentul ăsta și trebuie să vedem cât de repede pot fi recuperați Muniz împreună cu Jimenez ca să aibă cu cine să joace acolo în față. Altfel vor suferi încă vreo câteva meciuri. În cazul lui Smith-Rowe contează foarte mult în carieră, fraților, în orice meserie și locul în care lucrezi și cu cine lucrezi. La Arsenal erau prea mulți, aici sunt prea puțini, adică la Arsenal era prea mult talent și prea multă competiție și a avut și un pic de ghinion, Emil Smith-Rowe, dar probabil că nu s-ar fi impus, iar dacă n-ar fi avut ghinion cu accidentarea sau ceva. Aici nu prea are cu cine, adică nu găsește un mediu performant în care să își dea măsura talentului și riscă să se plafoneze. Adică pentru el era bine să plece de la o școală cum e Arsenal la o altă școală dintre asta, unde se lucrează cu intensitate. Nu știu, să se ducă la Liverpool sau la City. Bun, că joci, că nu joci, dar evoluezi la City. Nu pleci, nu intri bou și pleci vacă. Dar cum se întâmplă la Manchester United. Adică să găsească totul o școală care să-l ajute să evolueze, să mai crească, să mai acumuleze ceva. Mai bine să-l duce și ăsta în Italia, decât să stea la Fulham, că la Fulham n-ai ce să faci decât să te plafonezi. Viață dulce, obiective zero, Marco Silva nu cere mare brânză, hai băieți, cum vedea exact cum zici tu, să avem număr 9, să stea acolo, poate mai pică ceva. De asta, pentru Smith-Rowe nu-i bine. Pentru Iraola, în schimb, trebuie să notăm când te uiți în apărarea aia și vezi Petrovic în poartă nou, Diakite, fundaș central nou, fundaș stânga Trufer, om nou. Adică ai în apărare deja oameni, plus că nu mai zic de Hill pe dreapta, e un jucător care a jucat din când în când, dar acolo era Adam Smith titularul. Sunt foarte mulți oameni care sunt rezolvați ca prezență în defensivă, treaba merge înainte, își văd de treabă și joacă bine. Oamenii pe care i-au găsit evoluează bine și integrarea lor a funcționat destul de repede, ca echipa să nu sufere cu rezultate. De văzut mai departe, pentru că Semenyo este efectiv într-o formă care se apropie de elita fotbalului, adică el joacă acum exact ca un jucător scăpat din lanț, ca un jucător care poate să se ia la duel cu oricine. Sunt foarte curios, Andy, va veni un meci cu City în curând pentru Bournemouth, vreau să văd dacă acolo poate face ferfenița apărarea lui City sau va fi pus cu botul pe labe. Pentru că City nu e o apărare solidă, e o apărare pe care poți să o surprinzi și dacă în meciul ăla iese un Semenyo la rampă, să știi că se poate vorbi de el cum se vorbea de Heung-min Son când se întâlnea cu Man City. Da, eu sunt convins că se poate. Ăsta în primul rând că își face foarte bine lecțiile. Iraola nu e genul de antrenor care se dea dinainte bătut. Pe n-avem nicio șansă cu ăștia, stăm și noi la cutie și să nu luăm multe, nu. Ăsta chiar își dorește să câștige, face tot ce îi stă în putință să câștige și cred că o să le dea mult de furcă.
O să-i dea de furcă lui Pep Burgea și cred că asta știe. E și Pep. Ei bine, mai vreau doar să marcăm faptul că avem trecut de 100 de oameni care sunt live împreună cu noi și trecem la declarații ca să-l vedem pe Marco Silva plouat, bineînțeles, cum anume a putut gestiona această prăbușire din finalul meciului, dar o să-l auziți vorbind și pe Semenyo, descriind el cu vorbele lui golul pe care l-a marcat printre picioarele portarului Ben Leno la Fulham. A strange game because especially first half not a lot of things have happened. It was quite tactical. They were quite well set defensively, and we were having a little bit more of the ball, but not arriving clearly, no. And when the game goes like this, you think if you concede earlier, the first goal is going to be difficult. But luckily for us, no, we had obviously to risk. But I would give merit to the players, no, because we've scored really nice goals. And what I can say is that after, in two individual moments, they decided again. That is the reality, of course. Looking for the first one, when you have 2 against 1 on the side, you should be much stronger in that moment. And after a goal from 25 yards from Justin, decided the game when I believe that second half was completely much more for ourselves. What drama. Yeah, it was a bit of a dull first half, but I think going in at the half, the managers have said take as many shots as we can, expose them on the transition, and yeah, obviously we conceded, which was frustrating, but we knew we'll get some chances again. So it's just building up, and then the space opened up on the byline for me, and I looked up and seen there was no options there. So my next thought process was get through the keeper's legs. It was executed perfectly. The win came from that point onwards. Uite, vezi, Tottenham a avut la un moment dat intenția să-l aducă. Hai, pur și simplu, acum când stau să mă gândesc la echipa asta cu el pe stânga, cât suferim la Tottenham că n-avem acolo omul pe stânga care să rupă așa cum ar trebui. Son nu mai era capabil, în vreme ce cei care sunt acum nu neapărat dau randamentul aștepta pe stânga. Și vezi ce face Semenyo la Bournemouth. Sunt convins că și alte cluburi la fel se gândesc că unde e nevoie de un om pe stânga, ce jucător puteam avea. Semenyo, fraților, momentan scăpat din lanț, efectiv, pe startul de sezon. Ați văzut ce diferență între cei doi antrenori? Și unul a identificat foarte corect, a pus punctul pe ei, spunând e meritul jucătorilor. Știam că dacă luăm gol o să ne fie foarte greu. Așa și am și zis, Marco și am Silva. zis, Așa și Marco Silva. Am pierdut din cauza jucătorilor. E meritul lor. exact. Păi, nu. El, de fapt, nu recunoștea că a fost mai bun adversar. Deci asta ne spunea. Și a fost că acolo nici nu trebuia să luăm gol, la primul, că noi eram mai mulți pe partea aia. La al doilea a tras la de la distanță, asta e. Adică, păi da, bă, dar asta face parte din joc, mă. Adică, dacă cineva trage de la distanță, înseamnă că n-a meritat golul. Păi, Nu meriți să dai gol decât de pe linia porții. Unde sunt mai buni ca noi, domnul Stănescu? Uitați-vă, la posesie noi avem 46%, la șuturi avem noi unul mai mult ca ei, la șuturi pe poartă au ei 2 mai multe decât noi, la XG tot ei au mai multe, dar mie nu mi se pare că cifrele sunt relevante, tot noi suntem mai buni. Păi da, aici s-a văzut calitatea, domnul Best Team of the Pitch, adică ăla știu la pauză ce să le spună al lui. Băi, ia trageți, mă, trageți la poartă de mai multe ori, că până la urmă tot îi prindem. Mai dă încolo, că ați văzut că se așează greu în defensivă. Plus plouă, în vreme ce vânt, furtună. Ăsta nu le-a zis nimic. Mingile puteau să meargă la mama naibii oriunde, în momentul în care o plezneai, la ce vreme era, putea să aibă traiectorie bizară, adică dați în ele, că s-ar putea să prindem prin surprindere portarul. Exact. Iar Marco Silva probabil le-a zis, suntem de departe cei mai buni, țineți-o tot așa. Nu le-a zis. Da. Intrați și vedeți ce faceți. Suntem cei mai buni. Da. E clar. 3-1 Bournemouth, care își face treaba foarte bine pe startul de sezon. O să vedem cum se descurcă mai departe. Mergem la Leeds cu Tottenham. Dacă tot am pomenit de Tottenham, trebuie să vă spun că ăsta nu este un meci care trebuie ridicat în slăvi. L-am văzut aici în Watch Along. Am suferit vreme bună de-a lungul meciului. La fel de bine putea să fie 2-1 pentru Leeds. Și dacă vreți, diferența o face să ai oameni care au noroc de o parte și ghinion de cealaltă. Dar bine, ghinionul ți-l faci și cu mâna. Că Andy, noi discutam anul trecut de faptul că tu erai de părere că nu va putea păcăli pe nimeni Calvert-Lewin din Premier League să mai primească un contract la finalul înțelegerii cu Everton. Și eu îți spuneam că va găsi fraierul.
Și îți spuneam, chiar ziceam de o eventuală nouă promovată, că atunci stăteam noi și făceam calculul cine ar putea urca, hai că poate ăștia. L-a luat Leeds, într-adevăr. Da, și Calvert-Lewin, chiar dacă mai câștigă el câte un duel, două pe acolo și nu pot zice că e pământ cu flori. Bă, dar acolo unde ai nevoie de el, acolo într-adevăr ți-o dă în bară. La finalizare. De asta este 2-1 la final. Dacă acolo este altul, Tottenham nu e iertată. Dacă acolo ai un jucător serios care știe cum să marcheze, Leeds pierde cu 2-1, a avut și un minge trimisă în bară. Tottenham n-a făcut deloc un meci grozav, dar e genul de victorie la care zici, Bogda proste, bine că am luat 3 puncte, fugim cu ele. Au fost 7 pauze internaționale la rând, Andy, când Tottenham a pierdut meciul dinaintea pauzei internaționale. Thomas Frank le-a spus jucătorilor înainte de meciul ăsta, 7 aveți la rând meciuri în care ați pierdut înainte de pauza internațională. Poate că vă gândiți să faceți ceva în legătură cu asta. Bine că au reușit să câștige cumva. A fost un meci disputat. Tottenham nu joacă grozav. Pentru oricine crede că e o echipă care s-a legat ceva, nu. Tottenham încă nu joacă grozav. Este o echipă care un pic reușește să aibă un pic mai mult noroc. Cu ghinionul lui Ange Postecoglou, noi pierdeam mult mai multe meciuri din startul de sezon. Cu norocul lui Thomas Frank, avem ceva mai multe puncte decât am fi crezut. Norocul și pragmatismul totodată. Thomas Frank e un tip mai pragmatic. Românul ar zice că e mai șmecher. Uh-huh. Dacă îi se vede așa în colțul privirii o șmecherie așa. Adică e un tip care reușește să se adapteze. Nu e un naiv, nu e un Don Quixote. Neanghel, s-a văzut încă o dată chestia asta, e un Don Quixote. El se urcă pe cal, ia lancea în mână, degeaba îi zici, bre, vezi că ăla nu e inamic, e o moară de vânt. Nu, el se duce. Nu e nicio problemă, rămâne împotmolit acolo. Nu-i cazul lui Thomas Frank. Adică aici, domnul Falcă probabil, domnul Falcă dacă ar fi jucat așa împotriva lui Neanghel, poate avea o șansă. Deși Tottenham a știut să apere. După cum vedeți, Tottenham știe să apere cu Thomas Frank. Nu mai e echipa naivă din sezonul trecut. Eu zic că am scăpat ca prin urechile acolo, printr-o grămadă de situații în meciul ăsta. Eu vreau să văd echipa jucând mai bine. Mie nu-mi convine să văd că Bournemouth ne urcă pe garduri la noi acasă. Nu-mi convine să văd că nu putem trece de Wolves pe teren propriu și nu numai pe tabela de marcaj. Nu putem trece prin joc, n-am putut trece de Wolves. Ne-au urcat pe garduri Bodo Glimt în mijlocul săptămânii în Norvegia. Ne-au dat 2 goluri și pur și simplu ne-au iertat și de un penalti, deci vai mama noastră și cumva am reușit să egalăm și am terminat 2-2 și suntem într-o situație cât se poate de bizară prin care, nejucând grozav, totuși am scos punctele. Am scos destul de multe egaluri, victorii aici 2-1. Eu m-aș bucura să însemne că e bine că le culegem pe astea acum, că după aia o să jucăm și bine și atunci vor veni mai ușor victoriile astea, o să fim mai încântați. N-ai cum să mârâi când câștigi meciuri. Dar nu e niciun moment în care să lauzi ieșit din comun ce face Tottenham. Sunt 2 goluri marcate din 2 devieri. Și la șutul lui Tel și la șutul lui Kudus avem același om, este vorba de Pascal Struijk, omul care deviază, pune o contră și mingea se duce undeva în altă parte a cadrului porții decât aștepta Carl Darlow în poarta lui Leeds. Și uite așa avem 2-0. Dar nu e o prestație convingătoare, cu nimic nu îți oferă încredere că e o echipă serioasă, decât că hai că victoriile aduc încredere, o să jucăm mai bine în meciurile care vin. Acum, nu știu, are și Thomas Frank destulă experiență în Premier League deja, probabil, poate gândește și el ca Alex Ferguson, care zicea, bă, sunt stadioane în Anglia pe care nu-mi doresc altceva decât să scap basma curată. Să câștig. Nu contează cum, nu contează cu cât. Dacă am scăpat și evident aici intra Leeds, Newcastle, adică sunt stadioane unde te duci și zici ok, să câștig oricum, nu mă mai interesează. Până la urmă, asta este important. Leeds a jucat bine, pentru ei poate să aibă, eu știu, așa un pic de alinare faptul că au jucat bine în fața unei echipe cu pretenții în Premier League și pot să joace așa în fața echipelor care se prezintă cu pretenții și cu figuri.
Da, sunt întrebat pe chat într-adevăr dacă apreciez mai mult Rabona lui Simons sau piruetele lui Anthony. Tot ce pot să vă spun, fraților, este să căutați acel moment. Am făcut watch-along la acest match. Căutați pe comentariul meu live momentul în care Xavi Simons caută să facă o Rabona în loc să dea pasa simplă către doi colegi pe care îi avea în stânga. Uitați-vă să vedeți cam cum reacționeze acolo, mai ales că la câteva secunde distanță, după ce face o Rabona pentru a da mingea adversarilor, la poarta noastră e gata să luăm gol din acea Rabona a lui șmecherească. N-a jucat tragic, n-a jucat dramatic, chiar puteți zice că a făcut un meci acceptabil Xavi Simons, dar se înscrie foarte serios la categoria milogul anului, adică se obișnuiască să cadă foarte mult căutând fluierul arbitrului și bineînțeles că avem această problemă de Rabona care îl expune cu un moment ridicol. Tu să faci acolo o Rabona la careul advers, să dai mingea adversarului tău ca ăla să lanseze contraatacul și aproape e gol la poarta ta. Urât moment, nu te coafează foarte mult dacă vrei să fii un jucător care se vrea cu fițe. Eu, în principiu, n-am nimic împotriva creativității, dar dacă te apuci să faci chestii dintre astea, să și știi să le faci, tată. Dacă ești loază și încerci să faci fițe, vezi cazul Gârneață, da? Atunci te faci de râs și spui și echipa în pericol. Deci pune culoare în joc, dă-ți drumul dă frâul liber imaginației dacă poți să joci fără să te uiți la minge, cum zic mulți. Dacă poți, în momentul în care ai mingea la picior, nu trebuie să te uiți în pământ. Să vezi ce faci cu ea, atunci da, îți permiți și Rabona, îți permiți și braziliana, îți permiți ce vrei tu. Dacă tu ești genul de jucător care numai la antrenamente, dar și acolo foarte rar reușești cu o chestie de asta, lasă-o moartă. Dom'le, să notăm super chat-ul lui Ion Horea Petrișori, mulțumim pentru super chat, vă invităm și pe voi să trimiteți super chat-uri în pauzele de discuție, bineînțeles că o să le mai luăm și le punem pe ecran. Spune el, propunere de colaborare pentru Eduard Bursuc, SRL-ul import-export, să introducem mănuși de alea aderente ca în NFL, în Premier League, portofoliu inițial Arsenal și Leeds, sictir mafiei prosoapelor. Andy, dacă ai văzut, într-adevăr se pun acum prosoapele lângă mingile alea care sunt la opțiuni în momentul în care se duc în public să le iei de acolo de la marginea terenului să execuți repede. Bă, lângă conul ăla de plastic au pus acum prosoape, dar numai la alea care sunt, bineînțeles, în preajma careului, unde e nevoie să le ștergi, să arunci lung. Bogdan remarca pe watch-along-ul Brentford cu City că e de la Brentford, niște canalii, bineînțeles, ei puseseră numai la careul City prosop. Dincolo nu mai puseseră când aruncau cei de la City. Era de așteptat. Da. Să-și pună singur prosoapele, da? Să vină fiecare cu prosopul lui. Eu zic să le pună și șervețele și hârtie igienică, să le pună de toate. Eu zic că o să vină și sponsor. Fii atent, sponsor o să vină pe prosoapele de pe margine. Towel sponsor. Towel partner official of the club. Minuni de genul ăsta. Că acum toată vânzoleala în jurul aruncărilor lungi face să fie corner, efectiv, momentul în care avem o aruncare. Dar se și stă ca la un corner. Adică se stă până vine toată echipa în careu. Nu mai e nicio problemă că trebuie să execuți repede aruncarea de la margine. Nu, domnule, se știe. Trebuie să stăm să vină toată echipa în careu. Eu din ce am observat încă nu este bine acoperită de regulament chestiunea, adică nu e reglementată cum trebuie. De pildă, dimensiunea prosoapelor am văzut că variază. Păi, trebuie să știm și noi ce fel de... trebuie să fie prosop lung, prosop scurt, prosop de plajă, prosop de baie, adică să nu fie prosop de mort. De exemplu, își leagă să ne aibă mesaje tot fel. La mașini. Exact, atenție la mesajele politice, mesaje religioase. N-avem de unde să știm. Da, cum era într-o carte a lui Sven Hassel cu un nazist care ajunsese șeful căilor ferate în Germania nazistă, puseseră ăia și ăsta inventase un regulament pentru hârtie igienică. Aveai voie doar 3 pătrățele, pentru trupă trebuiau să fie culoare cenușie, pentru subofițer galbenă, pentru ofițer albă, adică așa și aici, mă. Să știm care e dimensiunea, ce culoare trebuie să aibă prosopul, nu așa. Atunci atârnă și spectatorii tot felul de prosoape pe margine, care e problema?
Da, deci aici am văzut într-adevăr la Leeds, erau puse așa frumos, țac, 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 prosoape de-a lungul terenului, să fim siguri că lângă fiecare minge este și un prosop. Deci iată câte atribuții încep să aibă copiii de mingi, trebuie să aibă și prosoape la ei. Trebuie să se asigure că nu numai mingea ai pusă la loc, dar și prosopul să fie pus la loc, pe când vine ăla să arunce lung. În fine, să vedem declarațiile, ce ne spune și Thomas Frank după acest meci, în care a reușit să egaleze. A fost bătut din aceste 2 execuții cu deviere. Atenție, Tottenham are numai 3 șuturi pe poartă și marchează de 2 ori, așa câștigă cu 2-1, dar în realitate este meciul lui Leeds care, din ce vreți voi, lipsă de calitate, lipsă de obișnuință în Premier League, nu știu, toate motivele pe care le puteți găsi, Leeds e o nouă promovată care se împiedică jucând mai bine de o echipă care profită de naivitatea lor. Și uite așa, e victorie pentru Thomas Frank. Să vedem declarațiile. We needed a win. I think the last 3 games definitely a draw. So that feeling to get over the line to get 3 points I thought was big. But also in respect for Leeds and Ellen Road, who haven't lost here more than a year. So we are very aware of the task ahead of us, and that we overcome that in a very good way. That's his first goal in the Premier League this season. How does it feel to be on the winning side here? For sure, I'm very happy about my first goal, and I will say that with the team we work a lot this week, and I deserve this goal, and I'm very happy about it. What does that goal mean for Mohamed Kudus? He's had to wait for it, he's had to work for it. Yeah, I think he was so happy for him scoring that goal, because of course obviously he wanted it, and then not only scoring a goal, he's scoring the winner in a tight away win and a good goal. So really pleased with that. Today we are disappointed, but of course that we are capable to be in all aspects really the better side against such a top class side, and the side who can bring so much quality in. So it says a lot about my team and that we are on the right path. And it was another top performance of my lads, and so we could go in exactly in this way. Stai să te gândești până la urmă ce te încălzește mai mult. Când joci de rahat și ai luat 3 puncte, sau că ai jucat frumos, dar te-au bătut aia că au fost mai cu noroc la 2-3 momente ale lor. Așa s-o fi simțit și Daniel Farke, acum spunând, e bine bă, hai că aplaud că am jucat noi bine, dar dacă jucăm așa vom obține niște rezultate, prestații de top a băieților mei. Da, mie îmi place domnul Falcă, el e foarte pozitiv așa, e totdeauna vede jumătatea plină a paharului. Cum povestea bine un psiholog, ce recomandări face când avea parteneri de conversație mai anxioși sau mai defensivi, da, și defensivi, corect, și depresivi, le zicea, mai puneți-vă și voi o pornăciune, să vedeți că vă trece. Așa și domnul Falcă, când pierde un meci, pac, direct pe un site de ăsta, imediat se înveselește. Dom'le, dar când a început să traforeze în declarația lui, a început, nu mai puteai să ții pasul exact cu ce spune și când anume pune punct și toate astea, disperat, transpira ăla de la BBC în vreme ce făcea montajul, aoleu, undeva să poți să pescuiesc un punct pe care să-l pună. Un final de frază, ceva, că s-a pornit foarte avântat, domnul Farke. Da, totuși parcă așa mai scurtat un pic răspunsurile, oare să fi trecut ăștia niște clauze în contract, sponsorii mai ales, băi, îl fac la montaj. Mai puțin, mă, că îl fac la montaj, îți spun eu. Îl fac ăștia. Eu nu vorbesc. Au angajat specialiști, da. Așadar este 2-1, dar subliniez încă o dată, pentru cine n-a avut urechi să audă, Tottenham is shit în momentul de față, când vine vorba de jocul de atac. Putem vorbi despre o îmbunătățire în defensivă, putem vorbi despre o echipă care poate este un pic mai organizată, dar nu joacă nici Vicario mai bine în poartă, nu este niciun moment în care echipa să arate ceva mai multă soliditate, este o echipă cu mai mult bulan. Asta e ce s-a schimbat în momentul de față. Jocul deocamdată suferă foarte mult. Eu pot să fiu mulțumit cu punctele, pot să fiu mulțumit că mă uit în clasament și zic că stăm bine, dar nu pot să vin ca analist să vă spun că Tottenham joacă fotbal bun. Nu joacă fotbal bun. Joacă un fotbal care s-a scos prin câteva goluri date la un moment dat pentru a obține puncte pe aici pe acolo, pe unde s-a putut. Dar nu este fotbal bun. N-a fost fotbal bun de prea multe meciuri. Și aștept să văd momentul în care vă spun eu când jucăm fotbal bun. Că
V-am zis, rolul nostru și ca suporteri nu este nu cumva să spunem ceva de rău de echipa noastră. Nu, rolul nostru este să putem să analizăm corect echipele despre care vorbim. Ca omul care stă la o discuție cu tine, să aibă ce vorbi cu tine, trebuie într-adevăr să-i spui ceea ce e real. Nu ceea ce e real, dar mie nu-mi convine să fie spus, prefer să nu fie spus. Nu, spuneți într-adevăr ce e de spus. Tottenham arată mai bine, este mai organizată, dar nu este o echipă care joacă bine. Este doar mai bună decât cum era anul trecut, dar să nu ne întindem mai mult și să credem că este o super echipă. Să așteptăm momentul în care ar putea să facă și lucrul ăsta. Momentan eu aștept mai mult. Mă chinui foarte mult la meciurile Tottenham și știu eu care le văd în fiecare minut. Dacă voi n-ați văzut meciurile pe care eu le văd sau dacă le vedeți pentru că faceți din când în când pauze și vă uitați în telefonul mobil, dar nu vă uitați mereu cu ochii pe ecran să vedeți fiecare minut, în cazul ăla trebuie să-mi înțelegeți durerea. Eu știu mai bine prin ce trec uitându-mă la ce văd la echipa asta și vreau să o văd îmbunătățită. Dacă vreți, uite, să vorbim de o echipă îmbunătățită, este asta la care ajungem chiar acum. Arsenal. Asta este, Andy, o echipă care acum mă îngrijorează. Eu nu vreau să văd Arsenal atât de bună cum am văzut-o cu Newcastle și cu West Ham. Și asta cred că poate să o înțeleagă fiecare fan Arsenal când o spun eu, și ca analist, dar și ca fan Tottenham. Când vă spun că sunteți cea mai bună echipă din campionat în momentul ăsta, o spun cât se poate de îngrijorat. Nu vreau să trăiesc în luna mai, anul viitor, imaginea trofeului ridicat de Mikel Arteta și Arsenal. Și aștept să se întâmple ceva, că n-a fost bine ce am văzut ca fan Tottenham în meciul de la Newcastle și nici în meciul ăsta cu West Ham. Bă, n-au trebuit nici să iasă din viteza a treia cei de la Arsenal în meciul ăsta. Tu înțelegi cum au putut să-i bată pe West Ham? Reușind să-i bată de o lejeritate și cu o ușurință dintre asta, cu un calm care este al echipelor mari în momentul ăsta. Da? Adică Arsenal chiar n-a trebuit să se forțeze să o bată pe West Ham și a bătut-o cu 2-0 pentru că a fost destul. Dacă ar fi vrut să o bată cu 4, poate că o bătea cu 4. Dar a bătut-o cu 2 pentru că a fost destul, 2-0. Foarte lejer, foarte lejer. Pe de altă parte, cum ar spune Neovidiu Giovanni Țoaia, Arsenal a mai luat titluri, adică era inevitabil să se întâmple la un moment dat. Să vedem dacă va fi cazul. Ia să mai aștept. Că nu e chiar o cursă solitară a lui Arsenal sezonul ăsta, adică mai sunt pe acolo Liverpool, City, nu e așa de simplu. Dar într-adevăr s-au maturizat. Bine, în fața unei echipe cum e West Ham nici nu trebuie să bagi în viteza a treia sau a patra. Apoi ăștia îi bați. Acolo, în cele din urmă, lipsa de interes la nivelul conducerii răsfrânt și în activitatea echipei, adică lipsește energia. Au orice, numai energie, nu ăștia de la West Ham. Dacă îți faci bine temele sau ai o echipă care funcționează bine, îi bați. Știi care e chestia? Ne uităm și la West Ham și la Nottingham Forest și vedem parcă două echipe care n-au fost făcute pentru antrenorii care acum sunt pe bancă. Bine, putem să le spunem, asta înseamnă că le trebuie timp acestor antrenori să lege lucrurile pe banca acestor echipe, adică Ange la Forest și Nuno la West Ham. Ange, în schimb, rămâne cu tot mai puțin timp disponibil, el n-are un patron care are chef să aștepte. Marinakis, o să discutăm când ajungem la Nottingham Forest, e un pericol mult mai mare pentru Ange decât este conducerea West Ham pentru Nuno. Dar ambele echipe sunt pe mâna unor antrenori care au primit niște echipe nepregătite pentru ei. Nu ei să nu fie pregătiți să antreneze echipe, dar nu erau pregătite pentru sezonul pe care acum trebuie să-l desfășoare noi antrenori de pe bancă. Deci de la Nuno, bineînțeles că nu avem așteptări la meciul ăsta, că nu ăsta era meciul în care să arate ceva. Meciurile următoare vor fi mult mai importante. Să joci un meci cu Brentford acasă, etapa viitoare, este uluitor de important pentru West Ham acum. Deci pentru Nuno nu este o judecată acest meci, nici măcar nu este o critică la adresa West Ham cum a jucat în meciul ăsta. Tot ce am menționat în startul discuției acum a fost cum trebuie lăudat Arsenal în acest meci. Că așa trebuie jucat un meci cu o astfel de echipă. O prinzi într-o situație de genul ăsta, o bați așa cum a bătut-o Arsenal.
În vreme ce West Ham trebuie acum să strângă rândurile, să vadă ce e de lucru. Mă bucur că a scăpat din situația aproape de moarte, într-adevăr, la Wan-Bissaka. A revenit în echipă imediat după demiterea lui Graham Potter, i-a trecut durerea de stomac. A fost cea mai acută durere stomacală în istoria medicinei, dar rezolvată imediat, ce să vedeți, cu o pastilă care se numea demiterea lui Graham Potter. Și uite așa a fost titular deja la Arsenal. Dar astea sunt lucruri de menționat aici, cât se poate de clar. Pentru Nuno vin examenele adevărate după meciul ăsta. Pentru Arsenal a fost un examen care trebuia să arate cât de solid ești. Și Arsenal este o echipă super solidă în fața unui West Ham în acest weekend care a trecut. Da, diferență mare între cele două. O echipă în ascensiune și una de mult plafonată. Acum, ce timp? Chiar dacă ai timp la West Ham sau la Nottingham Forest, lucrurile nu se vor întoarce în favoarea ta. Pentru că, am mai spus, succesul se obține în echipă. Atunci când și cei din conducere își doresc să aibă succes, evident că îl vor sprijini și pe managerul potrivit în caz că îl vor găsi. Ori la Nottingham Forest știm cine e patron. Ăla, numai toane, adică e imprevizibil. Astăzi vrea ceva, probabil se răzgândește, după 3 luni îți fixează alt obiectiv, te dă afară, ce nu știe ce vrea. Iar aici la West Ham am vorbit noi despre situația din culise. Acolo bătaia este pe alte chestiuni, fraților. Cine va controla clubul, cu cât îl va vinde, cine va prelua, acolo sunt alte obiective. Tot ce mai pot să menționez aici legat de acest meci este în primul rând formula asta ofensivă în care au jucat și Odegaard și Eze din startul meciului la mijloc, fiind și Trossard și Saka pe benzi în atac. Adică era o formulă ultra-ofensivă, ceea ce așa joci, acasă cu un West Ham care este în derivă. Așa joci. Și era surpriza pentru mine că Arteta, într-adevăr, față de reflexul pe care l-așteptam mereu, dacă e să mă surprindă cu ceva Arteta, eventual să fi crezut eu că va juca mai ofensiv și el să-mi propună o formulă mai defensivă. Asta era rețeta cu Arteta. E îmbucurător ca urmăritor simplu al evoluției Arsenal să văd că în sfârșit Arteta dă mai mult atacului. Lasă, nu mai era atât de mult de securizat într-un meci de genul ăsta, era de dat goluri. Era nevoie de oamenii care să aducă goluri. Și în meciul ăsta chiar a făcut echipa pentru a da goluri, nu pentru a apăra ceva, nu pentru a închide jocul, așa că asta e un lucru care trebuie lăudat. După aia trebuie să vorbim de accidentarea lui Odegaard, totuși, care în 30 de minute a trebuit să fie înlocuit. Și intrarea lui Zubimendi a mai tăiat din această creativitate, să zici, pregătită pentru startul meciului. Dar oricum, Odegaard a fost și retras din naționala Norvegiei, trebuie să vedem acum cât anume urmează să fie perioada lui de absență. Tot probleme pentru Odegaard, sigur, din startul sezonului, dar de asta este bine că a fost adus Eze, de asta este bine că este bancă, pentru că te uiți să vezi ce aduce de pe bancă Arsenal. Și chiar dacă ai zice, ok, Zubimendi, Merino, după aia vin oameni din Academie, dar care au început să joace deja de bună vreme în Premier League, Lewis Kelly, Nwaneri, Martinelli, oameni care pot veni de pe bancă. Păi deja sună altfel ca opțiuni. Pe când dincolo, Nuno poate să aducă Freddie Potts și Callum Marshall. Când sunt jucători care intră cu numărul 32 și 50, dar sunt numere din alea pe care nu le-a vrut nimeni, nu că au vrut ei să fie șmecheri să le aleagă, da? Atunci știi foarte bine că sunt jucători cu care un pic ai înțeles cam care sunt resursele lotului West Ham. Este bine că intră și tineri, dar știi bine că nici n-arată tare grozav situația dacă trebuie să începem să mizăm pe tineri, că oarecum de veterani ne-am lămurit până în momentul ăsta la West Ham. Asta a fost povestea meciului, că în rest dominarea a fost clară, Rice marcând golul, Saka să fie o discuție că a bătut el penaltiul în fața lui Gyökeres, da. Înțelegem că este vorba de marcarea momentului lui Saka la Arsenal, avea 200 de meciuri deja jucate pentru Arsenal, la meciul ăsta era numărul 100 la contribuții ofensive pe care Saka îl bifa, deci a fost motivul pentru care Saka să bate el penaltiul. Un meci controlat cap-coadă, fără discuție pentru West Ham. Da, din păcate și pentru Füllkrug, favoritul meu, n-a reușit să biște, n-a făcut mare brânză, dar vedeți ce frumoasă este viața fără Havertz și Zinchenko, așa, ca idee. Vedeți câtă lejeritate acolo în joc, ce morgă, ce atitudine aristocratică are echipa în teren.
când îți lipsesc Alde Havertz, Zinchenko, nu? Parcă e altceva. Parcă e mult mai bine. Sper să fie ajuns și Arteta la concluzia asta, să nu mai facă greșeli de tipul ăsta în carieră. Dom'le, Subimendi, n-am zis că n-a făcut nimic, am zis, tăiat față de variante. Știu că acum spune lumea că într-adevăr a contribuit la ambele goluri. Nu despre asta vorbeam de formula de start. O formulă în care jucai cu Zubimendi, Rice și Eze nu arăta atât de multă forță de atac sau creativitate cât ar fi arătat cu Eze și cu Odegaard în formula de start. După ce a intrat, bineînțeles, părea o formulă ceva mai clasică, unde sunt doi mai defensivi și unul care trebuie să fie mai ofensiv în Eze. La asta mă refeream, dar ați înțeles și voi. Să vedem acum totuși declarațiile de la final, o să vedem și pe Saka vorbind și rolul lui Arteta în creșterea lui la Arsenal. I think we dominated. We fully deserved to win it. We had periods of a lot of dominance, some big chances that we didn't put away. And I was worried because the longer the game went, with the 3 games that we played this week, we could lack some energy. But to be fair, the players that it came on contributed to maintain the standards. Another clean sheet, another win. I think we are starting working on things that we consider that are the basics, our organization, the way we press, being aggressive. Those were things that we seen, not all the game, but good on that aspect. On the other end, I think we needed a little bit more of going out with the ball, have a breather. Now is the moment to analyze, but with all the changes that have been going, I think the players are responding, are trying, and this is what pleases me the most. The injury to your captain, can you tell us any more what his state is? So unlucky again. I think he went to a clash, and I think he went knee to knee, and he fell straight away that something wasn't right. So he looked a bit worried, to be fair. Let's assess him. Let's see how bad the injury is, because we had a few already this season. And especially him, that he's been very unlucky. Mikel Arteta, I don't know if you know, you've played more games than anyone else under him while he's been head coach. He's used you the most. And I could see even today he's very demanding of you, isn't he? Can you explain your relationship and how you've developed under him? Yeah, Mikel has very much improved my game a lot. I'm very grateful to have him as a coach, and yeah, he's going to keep pushing me, I know that, and yeah, he's going to bring this club some success for sure. So yeah, just looking forward to the day that comes. Pentru Arsenal e o veste bună și faptul că Saliba și-a prelungit contractul, au reușit să semneze cu el, nu mai e pericolul Real Madrid pentru Saliba. Dar spunem despre declarații, ce părere îți lasă cei doi antrenori, Saka, dacă ai remarcat ceva? La Sfântul Duh, ce să remarc. Deja mi se mai pare un om serios. Nu mai trebuie să explici ce ținte ți-ai fixat tu, ce obiective la noua ta echipă, când deja ai ajuns să schimbi 3 pe sezon. Adică nu ne mai poți convinge de seriozitatea ta și de faptul că îți conduce echipa spre un obiectiv clar fixat, trebuie să jucăm așa sau... Tu ești genul de antrenor pe care îl mătrășesc patronii 1-2. Ar trebui să nu mai dea niciun fel de declarație Sfântul Duh și dacă reușește să stea și el măcar 3 sezoane, ai 2, la o echipă abia atunci. Dar în rest să spună, domne, mă scuzați, eu nu răspund la întrebări, nu de alta, dar cu câteva săptămâni eram la altă echipă când mă opreați. Mă simt un pic jenat. Păi are obligația contractuală să răspundă la declarații. Păi da, atunci să o fac așa mai cu bun simț. Păi da, ce să vă zic acum? Na? Să nu semene cu ce am zis în partea cealaltă. Păi ce să spună? Mai întrebați-mă peste... Let's enjoy it. Da. Let's enjoy it. Mai întrebați-mă peste vreo un an dacă o să mai fiu aici și vă răspund. Băi, deocamdată să vedem dacă mai fi în Premier League, dacă așa merg lucrurile. Momentan are 4 puncte West Ham și este la un punct în spatele lui Nottingham Forest pentru primul loc neretrogradabil, dar ocupă locul 19 pentru că Burnley are golaverajul mai bun decât West Ham. La West Ham ce să mai... Nu e bine. Sfântul Duh face numai alegeri proaste, m-am convins. Numai alegeri proaste a făcut în carieră. Este omul nepotrivit la locul nepotrivit și la timpul nepotrivit. Niciodată nu nimerește. Dom'le, sunt câteva mesaje de îmborbătare pe chat, să știi, fanii celorlalte echipe, altele decât Arsenal, bineînțeles rivale într-o discuție pentru titlu,
bazează pe... Lasă că Arteta are o pasiune de a complica lucrurile și poate își complică el singur viața și poate așa începe să-și dea cu stângul în dreptul. În același timp, sigur că deocamdată Gyökeres este un jucător spre care sunt ațintite multe priviri. Se uită lumea la Gyökeres cum se uită la Isak la Liverpool sau cum se uită la alte numere nouă cumpărate de cluburi și hai să vedem, dacă nu dă gol în fiecare etapă încep să fie discuții. Gyökeres a marcat puțin, dar nu e atât de mult în jocul echipei. Nu e atât de mult pus în valoare de echipă. Nu știm nici sigur dacă a fost încă timpul suficient pentru ca sistemul să se plieze în jurul lui Gyökeres, dar revine această himeră, această umbră, bineînțeles, cu discuția, dacă ar fi Havertz disponibil. Oare n-ar începe să fie un pic de rotație acolo între Gyökeres și Havertz între titulari? De atunci să înceapă distracția. Oare n-ar fi mai bine să nu mai fie disponibil? Exact ce spuneam. Câtă liniște și câtă siguranță are echipa fără loaze ca Havertz și Zinchenko. Atât ce bine se mișcă toată lumea. Și cum reușesc și cei care vin de pe bancă să schimbe ritmul meciului atunci când li se cere. Nu a dispărut, încurcă lume de acolo. Kai Havertz. Dom'le, a reușit, bineînțeles, să și marcheze de la sosirea la Arsenal, dar să vedem totuși că deocamdată este vorba numai de un penalti și lumea mai așteaptă să mai vadă și altceva din partea lui Gyökeres la Arsenal, dar rezultatele merg bine. Arsenal e pe locul 1. Este liderul campionatului și momentan nu sunt atât de multe lucruri de adus ca, comentarii negative. Eu știu că toată lumea vrea perfecțiune, toată lumea vrea să meargă totul perfect. E foarte bine că rezultatele merg, jocul merge și acum faptul că mai rămâne 1-2 jucători care eventual să înceapă să-și intre în formă, poate că este ceva ce Arsenal își permite câtă vreme e pe locul 1 și a ajuns să gestioneze cel mai bine startul de sezon. Unul deloc la îndemână, pentru că Arsenal a avut meciuri complicate în primele 7 etape. A jucat și la Man United, a jucat și pe Anfield și a jucat și pe teren propriu cu City. Sunt 3 meciuri din cele 7 jucate și e pe locul 1 în clasament. Îndrăznesc să cred că lucrurile se vor mai schimba pe parcurs. Adică atât de complicat este sezonul acum, atât de obositor și de solicitant că o să mai asistăm la predare de ștafetă, adică cred că lucrurile rămân așa. Bun, să mergem mai departe. Suntem la Man United cu Sunderland, unde cred, Andy, că avem un singur lucru de spus. Dacă stăm să ne gândim la vorbele înțelepților. We're going to win so much, you may even get tired of winning and you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Nu se mai poate, domnule. Man United a câștigat din nou. E a 3-a victorie pe teren propriu, de asta spun din nou, pentru că ne uităm numai la meciul de acasă. Încercăm să găsim niște statistici care să pună în lumină de favoare echipa lui Ruben Amorim, dar este pe locul 10 în clasament. Și eu aș zice, Man United este la doar 6 puncte de locul 1. Gata, te-ai blocat. Man United sper să fie măcar la 6 ani distanță de retrogradare. În 6 ani poate am avea timpul să mai schimbăm sau să se schimbe soarta clubului, să vină alți patroni. Nu o să rămân aici, bineînțeles. Mergi cu Sunderland, să fim serioși. Ăștia nu sunt pregătiți pentru Premier League. Știu că mulți sunt tentați să considere că Sunderland a fost o surpriză, dar a fost o conjunctură în cazul lor. Nu e un caz Bournemouth aici. Pur și simplu o conjunctură favorabilă. E Sunderland, pe asta poți să o bați. La fel de bine se putea întâmpla și invers, să știți. Și n-ar fi fost nicio... Ce, era vreo surpriză pentru cineva dacă ar fi câștigat Sunderland pe Old Trafford? Nu. Cred că asta spune totul despre statutul echipei. O victorie care nu schimbă cu nimic situația de ansamblu. Nu vrei tu, Andy, efectiv să recunoști meritele acestei echipe care a început să obțină victorie după victorie în fața propriilor fani. Da, numai victorie răsunătoare, ce să zic. Dom'le, acum s-a mai liniștit situația la Man United, dar trebuie să vedem cât timp, trebuie să vedem pentru ce orizont, că în momentul de față până și Amorim, să știi că nu-i vine atât de mult să discute despre domnule, e bine, nu e bine, că vin meciuri în deplasare. Știa Amorim că vine pe Anfield următorul meci la Liverpool.
Exact. Amorim deocamdată e îngrijorat. El nu și-ar fi dorit victoria asta cu Sunderland. Poate că nu-și dorea nici să piardă. Nu fi chiar așa de depresiv. Numai că un egal l-ar fi coafat mai bine. El încă mai speră să fie concediat înainte să treacă un an. De când a semnat contractul și să încaseze 20 de milioane sau nu știu cât. Adică Amorim joacă fotbalul pe care ar vrea să-l joace pentru a fi demis înainte de... Păi și ce facem atunci? Spunem ce s-a schimbat de la omul care declara că el e gata să plece oricând, să-i spună conducerea, nu e discuție despre bani, nu e discuție despre nimic, el își depune mandatul. S-a schimbat, înțeleg, toată povestea asta. Păi nu s-a schimbat nimic, ce să schimbe. El din din ianuarie anul trecut abia venise. Și-a dat seama că a făcut o greșeală și de atunci tot caută o cale de scăpare. A sperat că în vară va reuși să plece discret, cine știe, ceva așa de comun acord. N-a avut șansa asta, că ea nu erau pregătiți să renunțe la el. Și acum a forțat un picuț lucrurile la început de sezon și cu niște declarații. Doar îl dau ăștia afară. Din nou are ghinion că n-au cu cine să-l înlocuiască. Și atunci... Cum să n-ai cu cine? Am două nume deja pregătite pentru tine. Michael Carrick, interimar, Sir Gareth Southgate din vară. Mandat plin. Da, ăla e. Păi altcineva chiar că nu văd cine mai accepta să vină la Manchester United. Tot un Graham Potter, un Shitgate, un loser dintre ăsta. E nevoie de cineva care știe ce înseamnă Manchester United în țara asta. Cineva care știe valorile clubului, cineva care știe ce a însemnat în perioada în care a văzut Man United în vremuri de glorie, cineva care știe exact ce trebuie să emane echipa asta. Deci iată, cred că sunt două nume care se pliază perfect pe linia asta. Nu, e nevoie de cineva care să vină discret la serviciu, fără să fie văzut, să intre prin bucătărie. Phil Jones. Și să plece pe la magazie. Adică să nu fie văzut nici când vine, nici când pleacă. De genul ăsta de antrenor se caută la Phil Jones. Manchester United. El, Luke Shaw, să devină jucător. Ăștia sunt jucătorii pe care nici nu știai că îi plăteai în fiecare săptămână, dar nici nu-i simțeai că sunt. Deci din ăștia te referi. Exact. Uite, Philemon Jones ăsta n-are multă minte, el ar accepta să fie interimar. Michael Carrick nu cred că îl vrea Jim Chimicul. Băi, dar și-a luat, Phil Jones știi că și-a luat diploma de ceva football business, ceva de genul ăsta. Și ea toate diplomele. Philemon Jones are deja, din câte știu. Are și diplomă de antrenor și de manager și de tot ce vrei. O să mai auziți de el. Dar nu o să-l vedeți pe Philemon Jones la un moment dat antrenând prin Championship. Bine. Stai așa că am să aduc și fotografia să vezi într-adevăr despre ce e vorba. Arată de o prestanță remarcabilă. Fii atent aici. Future Leader scrie acolo, domnule. Football Industry Business School. Exact, bă. Asta e numai bun să-l pui prim-ministru. Marea Britanie ăsta ar trebui să vină următorul prim. Adică unul care chiar nu înțelege absolut nimic. Uite, ce trebuie să facă. Ni se pune o întrebare extrem de sensibilă. Dacă va câștiga Ruben Amorim pe Anfield, ce mai spunem? Va câștiga pe naiba. Ce să câștige și cu cine? Ei, da, uite, Liverpool a început să fie foarte generoasă cu punctele. Le lasă celorlalți. Liverpool și în cea mai proastă zi tot e mai bună decât este Manchester United în momentul de față în cea mai norocoasă zi. Ok. Există acest pericol totuși, da? Să vedem dacă s-o îndeplini sau nu. Man United a deschis repede scorul prin Mason Mount. Benjamin Sesko, bineînțeles că a profitat și el de o minge acolo în gura porții, care s-a așezat foarte bine la pescuială pentru un număr 9 oportunist. Și uite așa a fost 2-0, ca după aia să plimbăm, să ducem jocul ăsta la capăt, să nu mai avem surprize. A reușit cumva Man United să o facă și ai putea zice, Andy, că ce facem aici? Că înseamnă că Man United are nevoie ba să joace împotriva echipelor în 10 oameni, ba să fie nou promovate, că atunci câștigă acasă. Da, totul este întâmplător, fraților, nu vă faceți iluzii, pe care sunteți fan Man United.
Nu s-a schimbat nimic. Este aceeași echipă, același antrenor, aceiași oameni sunt în conducerea clubului. Nu e ca și cum au început să vadă rezultatele muncii de până acum. Că nu s-a muncit. Totul este o cârpeală acolo. Sergiu ne spune pe chat, sunteți doar hateri, Amorim vrea să stea 20 de ani la Man United. Da. Știți când vrea Amorim să stea 20 de ani? Atunci când câștigă meciul, atunci când chiar a câștigat. În primul moment în care face egal sau pierde, mai vrea să stea maximum 2 zile, de la cei 20 de ani. Deci știm și noi cum e asta. Numărăm din 2 zile în 20 de ani, când e cazul de Ruben Amorim. Dar să le vedem la declarații după acest meci câștigat, iată, în fanfar, 2-0 în fața lui Sunderland. Today was not a perfect performance. We had our moments, but we were competitive and really focused during the game. I think Sene did really well also. So we were a competitive and an adult team today. And we need to win these kind of games with clean sheet was good for us. We didn't start well and we get punished quickly. A bit disappointing because I think we had a good ambition here and we are still a young team with not much experience together, so we need ups and downs and obviously we don't want to be too negative when we lose, but it's a strong reminder because this league is really demanding. And it's a good lesson today. 3 home Premier League wins in a row. It's the first time in over 2 years that's happened at the club. That feels a good base now to build on. It's really important, but at the same time, it's frustrating not to have this kind of performance again. It's nothing to do with playing well. It's this kind of performance at home. We need to do that away also because it's our responsibility to play like this. Părere, Andy. Vedeți că el în declarație deja vorbește de parcă ar anticipa un eșec în etapa următoare și în etapele următoare. Adică da, a fost bine, dar era să văd eu că jucăm așa. Și de acum înainte. Mă uitam la Regis Lebris, ăsta este... I-am găsit în locuitor lui Ruben Anonim, ăsta e. Asta. Adică, exact, tot o murătură dintre asta care nu-și găsește loc în altă parte și care acceptă până la urmă pentru un salariu și ca să-și treacă în CV acolo că a fost la Man United, acceptă orice fel de condiții. Doamne, eu am să fac doar 2 mențiuni aici pentru fanii Man United. Cei care cred că acum ar putea fi optimiști după un 2-0 acasă cu Sunderland. Cum să o spun ca să nu pară că sunt hater și să o luați personal? Vă desenez doar un scenariu. Ruben Amorim pentru mine trebuia demis deja de la Man United. Nu pentru toate rezultatele pe care le-a avut, nu pentru că, vezi, Doamne, a ratat finala cu Tottenham, da, în Europa League, trebuia demis pentru cum a vorbit în perioada asta fiind antrenor Man United, pentru ce gesturi a avut pe marginea terenului, pentru cât de renunționist și cât de slab a apărut ca bărbat, ca un conducător de oaste pe banca echipei. Fair enough, dacă voi credeți că de acum totuși ceva se poate face la Man United, poate că o fi. Eu cred că trebuia demis deja. Și acum vă spun care este pericolul de a nu fi încă demis Ruben Amorim. Dacă treaba nu merge, pe când ajunge să fie demis Ruben Amorim, sezonul e gata. Sezonul s-a terminat, s-a mai dus un an pentru Man United. Și cine nu înțelege, pentru Man United fiecare an este un an foarte scump. Unul care se plătește foarte scump de către club. Un an pierdut, cu încă un an pierdut, nu este numai cât scade eventual, cât puteai să încasezi. Nu înseamnă numai cât tu plătești și cât de puțin începi să încasezi. Nu înseamnă numai profilul tău european față de cât începi să primești lovituri în aripă și nu mai ești clubul ăla atât de mare cum era înainte. Nu, fraților, înseamnă în primul rând pierderea identității unui club. Și dacă nu înțelegem odată că clubul ăsta acceptă prea mult mediocritatea și nu se vede disperarea de a face totul pentru ceea ce trebuie făcut, standardele care trebuie menținute, sunt foarte puține lucruri care în momentul ăsta se leagă la Man United de ceea ce obișnuia să fie clubul Man United. Dar, repet, dacă era demis deja Ruben Amorim,
putea să vină un om care să aibă o șansă reală. Pentru mine, Ruben Amorim nu mai are șanse la Man United. Și dacă eu am dreptate, voi cei care sunteți optimiști că s-ar putea să iasă, când vine ziua demiterii lui Amorim și se întâmplă în sezonul ăsta doar mai târziu, sezonul este total compromis. Sezonul deja poate să fie încheiat pentru Man United. Asta e singura diferență între ce înseamnă să-l ai și acum pe Amorim antrenor, ce înseamnă să mai încercăm să vedem. Pericolul ăsta al meciurilor de genul ăsta, Andy, ții minte că le prindea Ole Gunnar Solskjaer pe astea? Ții minte că pe când se tot vorbea că îi se pregătește plecarea, bam, venea un rezultat de genul ăsta și rămânea mai departe? Și rezultatul care era? În ziua în care pleca, sezonul era efectiv fără rezultat pentru Man United. Nu l-am demis mai repede, nimic nu garanta că ai o șansă, nimic nu garanta că atingi ceva dacă îl demiți. Bă, dar ai văzut că dacă l-ai ținut, ai ajuns să nu obții nimic la final și să fie pur și simplu o ședere care sfârșește prin nimic? Asta e singurul scenariu la care trebuie să vă gândiți, că din acest moment fiecare optimist Man United trebuie să se roage ca Amorim să termine sezonul pe banca echipei. Pentru că dacă nu termină sezonul pe banca echipei și trebuie înlocuit în mijlocul sezonului, a trecut deja prea mult timp ca tu să mai salvezi sezonul. Poate să fie prea târziu pentru următorul om. Asta e singurul lucru pe care vreau să-l menționez pentru cei care s-ar impulsiona de un 2-0 acasă cu Sunderland. Bineînțeles că cel care va veni și el tot prea târziu. În general, toți antrenorii care au venit după Sir Alex Ferguson au venit prea târziu. Cât timp sunt Glazerii acolo, așa va fi, fraților. Da, va fi înlocuit. Probabil că nu va prinde sfârșitul acestui sezon competițional. Așteaptă ăștia să expire clauza aia și să-i dea mai puțin bani la despărțire. Asta e tot. Și eventual, dacă ar putea să facă înlocuirea asta după anul nou, știi, ca să nu facă prea foarte multe valuri. Adică să mai fie și alte subiecte până atunci. De discutat, nu vor să atragă prea mult atenția cu schimbarea asta, că deja au schimbat o grămadă. Să vedem ce se întâmplă pe Anfield. Poate că într-adevăr pe Anfield o să ne trezim de un moment al adevărului sau, domnule, iată, a născut, s-a ridicat noul Man United. O să ne lămurim. A avut acest 2-0, nu sunt tare multe de pomenit despre Sunderland, aș vrea să pomenesc că un pic, eu n-am înțeles echipa de start, nu înțeleg de ce n-a putut să joace Chris Rigg la mijlocul terenului. Pentru prima oară, pentru Regis Lebris, am văzut că a renunțat la 3 mijlocași centrali cu profil mult mai mult de control, adică a renunțat la un mijlocaș mult mai defensiv pentru a juca cu 3 oameni ofensivi în spatele atacantului Isidor. Bertrand Traoré împreună cu Enzo Lefe și Adingra împreună cu Isidor. Spuneam când am văzut echipa de start, ori se duce să le bage mortul în casă la Man United și să-i bată efectiv pe Old Trafford, ori va sfârși nasol dacă United poate trafora prin echipa asta. Și n-am înțeles de ce a fost nevoie să devină atât de ofensiv în deplasare pe Old Trafford, dacă a simțit că vrea să surprindă, dar a fost alegerea lui, echipa a pierdut până la urmă, sunt doar 3 șuturi pe poartă. Vrei să vorbești 2 cuvinte despre apariția noului portar, totuși până la urmă și-a făcut apariția în poartă Sene Lamens, de care a pomenit și Amorim, și șaurmistul Bahindir s-a dus, bineînțeles, să vadă din nou, să se vadă cu cel mai bun prieten al său de când a ajuns în Manchester, banca de rezerve. Da, păi a zis la început că a fost adus ăla degeaba. Nu știu, nu am nicio părere despre noul portar. Abia ce l-am văzut. Nu-mi spune nimic, dar ceva mă face să mă îndoiesc de valoarea lui, pentru că noi n-am mai avut un portar cu adevărat de încredere. Ca să nu zic chiar portar mare, de la Edwin van der Sar. Păi, e foarte lăudat ăsta, să știi. Are 23 de ani. Acum, sigur că repede se montează după un meci, după un debut bun. Foarte repede se activează toate sursele media din jurul clubului și îl fac pe ăsta primul care vine la antrenamente, ultimul care pleacă, numai chestii de astea auzim de el. Da, hai să îi dăm o șansă omului, dacă acum a debutat și n-a făcut-o rău, cine știe, poate că e o prezență bună în poartă. O să ne lămurim pe Anfield, dacă rămâne titular, ce o să arate acolo. Mă, fraților, să fim serioși. Chiar ți-ar veni un jucător de mare valoare la Man United în acest moment? Da, este unul de... Ce l-ar motiva?
Dom'le, are 23 de ani, Deci vrea jucătorul să... ăla. De ce să nu vrea din Belgia, de ce să nu te muți la Man United? Da, că de Josez ei scot portari, mamă, pe bandă rulantă, unul mai mare ca altul. Erez, oare erez? Am mai zis că dacă vrei portari buni, trebuie să cauți ori prin Franța, ori prin Spania, ori prin Italia. Pe acolo îi găsești. Câteodată îi prinzi și prin Germania, dar nu te duci în Austria, nu te duci în Olanda, nu te duci în Belgia după portari. E ridicol. Las că și Harry Maguire, la fel. Ai zis bine, imediat. Cum apare un jucător nou, cum se transferă cineva, gata, să activează toți postacii glazerilor, la tot aparatul lor de la supradimensionat de PR. Așa s-a spus despre Kobe mai nu, mamă, ce talent. O să-i facă de râs pe toți, o să ajungă balonul de aur. Harry Maguire, amintiți-vă. Toți, Zirkzee. Încă l-a adus. Vezi că Van der Sar știi ce țară avea în buletin. Da, dar asta a fost o ciudățenie. O excepție care a confirmat. E, poate fi asta. Uite, ați avut o excepție olandeză, uite că acum o să aveți o excepție belgiană la mens ăsta. Că așa, da, nu cred eu că e Jean-Marie Pfaff la mens ăsta. Mă gândesc că dacă era într-adevăr, ar fi fost rezervă la, hai să nu zic la Real Madrid sau la Barcelona, ar fi fost rezervă la Atletico Madrid. Sau la Paris Saint-Germain. Sau l-ar fi luat Borussia Dortmund. Sau... Uite, vezi că fanii Chelsea ne spun... Lua cineva să-l crească. Dom'le, dar de Courtois ați auzit? Ne întreabă fanii Chelsea. Și Courtois. Courtois mai mult statura l-a avantajat. Ca așa talent nu poți să zici. Uite ce, Baby Courtois, uite acum. Dar e lung. Courtois ăsta a fost avantajul lui, că e lung și se mișcă bine. Asta da. Trebuie să spunem. Dar nu e un știi cât are super talent. 1,93 m. Poate fi și el. Da, nu cred. Cred că... O să-l vedem. Încă o dată spun, se ducea la altă echipă. Dacă era într-adevăr sculă, lua altcineva să-l crească. E tânăr. Să-l vedem. Avem în schimb marele meci Chelsea-Liverpool, unde la final, fraților, am trăit printr-un haos total, așa am ales și titlul episodului de astăzi, victorie prin haos. Haosul ăla a venit, să știți că nu a fost ce au ales antrenorii, în bună măsură s-a întâmplat, meciul ăsta n-a fost dictat pe final de ceea ce antrenorii au hotărât, gata, asta facem, la revedere, m-am hotărât să aruncăm totul, să aruncăm pe geam orice tactică, de aici jucăm numai la victorie. Nu, în realitate toate evenimentele din timpul meciului au lăsat echipele șchioape defensiv, n-au mai avut jucători cu care să se apere și au zis, deci băieți, e clar, n-avem cum să ne apărăm, așadar, atacăm! Asta a fost. Părea la final, Andy, parcă ne uitam la un meci care pur și simplu egalul condamna o echipă. Nu știai la ce. Zici că urmea să fie eliminată echipa care face egal. Știi, așa jucau. Dom'le, erau doi boxeri în mijlocul ringului care își dădeau pumn după pumn, după pumn, după pumn, așteptăm să vedem cine pică totuși până la urmă. Dar îți dai seama, meciuri din astea de box nu vezi. Publicul în picioare în momentul ăla. Dumnezeule, ce vedem? Cum se dă croșeu după croșeu, toate direct în figură și așteptăm să vedem cine pică primul. Asta era Liverpool cu Chelsea. Mijlocul terenului nu mai exista. Puteam să vedem, mie mi s-a părut uluitor, am văzut la o minge dintre aia care era recuperată în jumătatea Chelsea, se dădea o pasă în față și erau 6 oameni Liverpool care rămâneau în jumătatea Chelsea. Unde Dumnezeu ai văzut așa ceva, ca 6 oameni să rămână în spatele mingii pe un atac pozițional? Știi, adică ăia căutau să recupereze repede mingea, dar dacă erau săriți de minge, nu mai era nimic la mijloc. Trecea dincolo repede și toată lumea se baza că ne aruncăm dincolo la poarta adversă și prindem golul ăla de 2-1. Deci, contextul să ajungi în situația asta a fost, în primul rând, ca Chelsea să-și piardă ambii fundași centrali în timpul meciului. Badiashile, accidentat, minutul 55, iese, Achampong, accidentat, iese, minutul 68. Și n-au pe cine, l-au băgat pe Hato, care ar trebui să joace și el un fundaș central, a jucat și pe stânga, special dublul Ali Cucuré ar trebui să fie. În fine, este un meci în care Reece James coboară în centrul defensivei, să stea lângă Hato și să vedem ce-o fi pe final de meci. Dincolo se accidentează Konate, cere schimbarea, din ce ne-a spus Slot, a cerut Konate să iasă, noi
ca și fanii Liverpool circumspecți, am putea crede. Konate a vrut să trișeze un pic, să mai poată recupera din orele de spaniolă pe care le pregătește pentru Real Madrid, așa spun și hâtrii fanii Liverpool. Minutul 5-6 a cerut schimbarea, a simțit ceva, nu e în regulă, hai să nu-l forțăm, hai să nu riscăm. Și era un meci în care pe final a fost haos de haos. Dar, foarte important, și ce am menționat și în timpul watch-along-ului, în tot acel haos și în ce vedeam în momentele din prima repriză, când Liverpool n-a jucat ce trebuie și menționam într-una, ăsta nu-i jocul pe care un fan Liverpool vrea să-l vadă, Chelsea juca de mânca pământul, Chelsea n-a mai putut să joace ce a jucat în prima repriză, dar Chelsea a făcut un meci remarcabil în primele 45 de minute. Golul lui Caicedo, sigur că e unul de colecție, dar jocul efectiv era într-o echipă care părea echipă Chelsea și într-o echipă care părea făcută din străini la Liverpool, care nu juca într-adevăr împreună, juca din talentul individual, dar nu erau relații de joc efectiv. Și după aia te uitai în repriza a doua, ai zis ok, deci uite că Chelsea nu mai poate juca ce a jucat în prima repriză, are 1-0 și apără rezultatul, totuși are ceva de protejat. Gakpo a marcat golul de 1-1 și din minutul 70-75 încolo a început haosul ăsta de care vorbim. Și prin haosul ăsta, tot Chelsea a apărut o echipă mai echipă. O echipă care știe un pic cam ce vrea să facă. O echipă care măcar avea un sens în ce se întâmpla. Liverpool părea o echipă ruptă în două, care juca, îți spun, părea că joacă un retur de semifinală în care cu 1-1 este eliminată. Așa juca Liverpool. Ca și cum egalul nu este acceptabil în meciul ăsta. Și Chelsea juca la fel, că juca acasă, nu se mai puteau apăra. Întâmplător, cei care au dat lovitura au fost cei de la Chelsea. Estevao marchează golul minutul 90 plus 5, chiar în finalul partidei, la ultimele faze. Și Chelsea scapă cu 2-1, Maresca se aruncă în public în momentul ăla să sărbătorească, uitând că are un cartonaș galben, îl ia pe al doilea și este eliminat. Asta este finalul meciului 2-1 pentru Chelsea. Și ăsta e iar un antrenor care nu se știe câți purici va face la Chelsea. M-am lămurit acum și în privința lui. Câteodată, uneori pauzele astea internaționale vin la timpul potrivit pentru unele echipe. Este cazul celor de la Liverpool acum, în care Arne Slot pare că a scăpat un pic pățurile. Le-a scăpat din mână. Adică și în meci și în afara lui. Exact cum spui, haos. Eu îmi pun totuși întrebarea dacă adevăr Chelsea a făcut un meci foarte bun sau a făcut Liverpool un meci foarte slab. Asta e întrebarea pe care trebuie să și-o pună Maresca, în primul rând. Nu știu dacă are curaj să se uite în oglindă. Să și-o pună pentru că el avea mare nevoie de acest succes. Ca să-l legitimeze cumva. Rămână la Chelsea. Numai că asta nu te ajută prea mult. Un singur succes dacă va fi urmat aia de 4 sau 5 meciuri slabe. Păi, să vedem cred că la Liverpool nu-mi dau seama ce e, n-a zice oboseală de încolo de treabă. Încă suntem la începutul sezonului. S-a dereglat ceva acolo și a pierdut un picuț. A pierdut un pic pățurile ăsta Arne Slot. Probabil că trebuie să-și reașeze gândurile. Eu cred că acum parcurgem un moment pe care noi nu l-am mai văzut cu Arne Slot la Liverpool. Eu spuneam anul trecut că aștept să văd, m-a lămurit la foarte multe aspecte, schimbări în timpul jocului, abordarea meciului, declarațiile corecte, Arne Slot a făcut tot ce trebuie făcut anul trecut. Dar spuneam atunci, mai e ceva ce încă n-am văzut, pentru că n-a fost pus în situația asta, a mers bine din primul an în care a venit, nu l-am văzut cum ar gestiona un moment dificil, un moment în care un pic se intră în vrie cu rezultatele, o mini-criză, o criză poate de-a binelea de rezultate. Oare cum ar gestiona? Au avut așa numai un mic sughiț acolo când a fost eliminat din cupă, când a fost bătut de Newcastle, mă rog, alea au fost momentele în care au fost așa un pic de aulio, dar ce se întâmplă acum? Champions League, eliminare, bineînțeles, alea au fost momentele un pic mai de răstriște, dar a venit titlul și am uitat de toate astea, n-a fost o criză reală. Acum, în schimb, discutam înaintea zilei de sâmbătă și cu cei cu care eram pe Watch Along și spuneam, eu eram întrebat dacă Liverpool, dacă pierde meciul ăsta cu Chelsea, va fi în criză? Din acel moment putem să vorbim, hai să vedem cum va gestiona
Slot criza? Și eu spuneam, da, dar trebuie și Arsenal să câștige cu West Ham și atunci urcă Arsenal pe 1 și Liverpool nu mai are nici măcar pătura asta. Să spună, domnule, într-adevăr, uite că ne-a bătut și Chelsea, dar tot noi suntem pe 1. Dacă Liverpool e bătută de Chelsea, pierde și locul întâi, discuțiile devin mult mai apăsate. Discuțiile încep să se arate mai mult cu degetul oamenii între ei. Adică cineva din vestiar, unul dintre oamenii care n-a făcut destul, cineva care n-a respectat ceva ce trebuia respectat, cineva care trebuia să dea mai mult minuni. Deci încep să se arunce niște vorbe poate mai grele, dacă începe să crească presiunea. Și ăsta este un moment în care acum cred că îl descoperim pe Slot, așa cum ar trebui să îl vedem puțin pus și la încercare. Pentru că toți antrenorii ăștia pe care noi acum îi vedem de mulți ani în Premier League, fie că e Pep la City, fie că e Arteta la Arsenal, ăștia au avut și momentele de criză, au avut și momentele în care au intrat în vrie. Sunt încă acolo și se bat încă la obiective importante. Au trecut peste momentele de criză. Slot acum este într-un moment pe care noi încă nu l-am văzut cu el pe banca lui Liverpool. Este criză de rezultate. 3 rezultate cu înfrângeri consecutive. Și mai mult decât atât, un joc care nu convinge. Nu sunt niște înfrângeri după meciuri în care Liverpool a fost ultra dominantă, fără niciun fel de cusur, dar ce să vezi, odată au scăpat ăia și așa au reușit să câștige. La Galatasaray, bineînțeles, e un context aparte, dar eu mă refer la Crystal Palace și la Chelsea. Sunt niște meciuri în care fanii Liverpool nu vor să-și vadă echipa jucând așa. Și atunci ăsta este un semnal de criză. Jocul nu merge, rezultatele încep să nu mai scape cumva echipa de discuții, acum sunt înfrângeri și Slot trebuie să iasă din toată povestea asta ca un om care arată niciun fel de problemă, cu calm, ne-am luat, am văzut ce e de făcut, am reglat și uite că am început să câștigăm din nou. Câtă încredere ai că Slot ne va arăta acum că este antrenor? Că anul trecut e mai simplu când toate lucrurile merg bine și te menții în față, menții avansul ăla și vorbești foarte bine și ai foarte mult calm pentru că știi că ești la siguranță. Ai încredere în Slot că va ieși și din momentul ăsta arătând că nu se pierde cu firea? Da. Păi am mai avut un moment de tipul ăsta și în sezonul trecut. Parcă mi-amintesc, nu rețin exact în ce etapă. Dar la fel a avut echipa un moment dintre ăsta de cădere și și-a păstrat. Da. Nu, pentru că este un tip calm, așa și foarte așezat, foarte aplicat. Ăștia nu se pierd. Cu firea nu este o criză. Dar băi, firesc să-ți vină și momente dintre astea în timpul sezonului, nu scapă nimeni de ele. Și pe emisiunea trecută am vorbit despre asta, era alt caz, sigur că da. Chiar la Liverpool ne-am referit. De la Arsenal de atunci, din 2003-2005 încoace, n-am mai văzut echipă să nu se împiedice niciodată. În timpul unui sezon. Dar amintiți-vă numai câte trofee a câștigat Guardiola recent, începând foarte slab campionatul. Și ținând-o așa cu jocuri slabe sau mediocre până prin luna decembrie. Deci nu-i cazul de criză. Acolo liniște este pentru că a luat deja titlul. Asta îl ajută foarte mult. Și a contat enorm că a reușit performanța asta încă de la sosire. El nu simte presiunea pe care o simte și nici jucătorii, pe care o simt cei de la Arsenal, de la care se tot așteaptă titlul ăsta de câțiva ani încoace. Așa că nu sunt îngrijorați că a trecut Arsenal peste ei. Arne Slot își poate permite să nu ia titlul. Sezonul ăsta nu o să-i taie nimeni capul și să-l ia în sezonul următor. Sau poate să nu ia nici în sezonul următor. Să mai treacă încă unul. N-are apăsări. Știi că și când nu iei titlul, contează și cum nu-l iei. Pentru că lui Klopp nu e... Știi? Adică nimeni nu-i reproșat lui Klopp acele sezoane în care termina pe 2 în spatele lui City, dar alergau ca nebunele cele două echipe și câștigau meci după meci, după meci, după meci, dar atât de bune erau încât probabil locul 2 era cel mai bun loc 2 din istorie. Știi? Adică se putea concura la cel mai bun loc 2 din istorie, la ce bune erau ambele echipe. Și când pierzi astfel titlul, bineînțeles că nu vin reproșuri. Contează în schimb că jocul ăsta lui Liverpool momentan nu convinge. Deci și dacă Slot nu va câștiga titlul în al doilea sezon, va conta foarte mult cum să nu-l câștige. Pentru că e toată presiunea sutelor de milioane investite vara asta. Aici este un alt lucru de discutat.
Noi jucători care au fost aduși îl expun pe Slot nu numai la ideea gestiunii unei crize de rezultate, dar și la ideea că trebuie să arate că poate construi o echipă. El a fost moștenitorul unei construcții vara trecută. Acum trebuie să arate că poate construi el o echipă. Pentru că a fost doar un fel de, administrator a ceea ce a luat în primire anul trecut. Și a părut că a mers totul în regulă. Acum are figuri noi și figuri scumpe în vestiar, cu care trebuie să facă o echipă. Are o misiune destul de complicată. Da, asta ar fi singura presiune, adică trebuie să-i șlefuiască și să integreze pe noi veniți. Măcar jumătate dintre ei să se integreze bine în mecanismul echipei. Alta însă n-ar fi. Tocmai că titlul pe care l-a cucerit anul trecut, chiar dacă era încă echipa construită de Jurgen Klopp, lui a asigurat o salteluță cât se poate de confortabilă pentru următorii ani. Indiferent cât se va cheltui pe transferuri. Da, contează cum pierzi, dar nu cred că... Liverpool, dacă nu va câștiga titlul, nu cred că va ajunge, eu știu, pe locul 6 sau 7 sau să sufere înfrângeri rușinoase, nu cu asemenea lot, ci cu asemenea antrenor, în niciun caz. Nu, îți spun încă o dată. Mie mi se pare că anul trecut Slot a câștigat titlul fiind un custode al construcției lui Jurgen Klopp. Pe când anul ăsta, dacă și asta e o realizare până la urmă. Este. Nimeni nu spune că n-ar fi. Îți spun numai diferența între ce ar însemna să câștige un nou titlu cu o echipă pe care el o construiește prin noile achiziții în această vară. Adică deja se simte altceva din momentul în care poți să o faci și integrând oamenii noi, plus că, ce Dumnezeu, sunt oameni foarte scumpi pe care ți-a cumpărat clubul. Ar însemna că devine și mai ușoară sarcina de a câștiga un campionat dacă îți aduci jucători noi și scumpi și de valoare, nu? În realitate lucrurile sunt mai complicate. În fotbal trebuie să vedem dacă va găsi soluția Slot în gestionarea tot ce se întâmplă în vestiar și în jocul echipei și în relațiile de joc. Dar acum, declarații după meci, să nu ne surprindă faptul că îl vedem pe Willy Caballero, fraților, la declarații în locul lui Enzo Maresca. El, primind cartonașul roșu, bineînțeles că nu se mai prezintă la interviurile TV. Willie, firstly, we just have to explain why we're speaking to you and not Enzo. That's because of the red card. Of course, he can't do the TV. Yeah. Unfortunately, what happened, but we all understand the emotion of the game and the situation, the last second, how we score. And so lovely to see a teenage boy, a young Brazilian kid, just so delighted with that winning goal. I mean, a massive moment for Esteban. Not just for him, it's for the whole squad. We got a very young squad that have to learn through games, and for Esteban, this moment will be unforgettable. For us, also, it's a really good moment. Close margins like last season, and that's the same for the last two games we've played. I think in both games we've created more chances, goal scoring opportunities than the teams we faced with Palace and Chelsea. But the truth is that we've only scored in both games one time, and our opponent scored in both games twice. Trebuie să spunem că totuși și cu Crystal Palace se puteau lua 3-4 goluri până la pauză, deci nu e cazul să pomenim de șansele de gol. Nu e bine la Liverpool, știe și Slot că ar trebui să facem lucrurile mai bine, dar vrea să o dea cu mai mult calm, să nu agităm spiritele. Acum că totuși construim, avem ocazii, numai nu dăm goluri, da? O să reglăm și asta. Cum ți s-a părut ce ai auzit la declarații? Păi e relaxat totuși. Relaxat pentru mai ales că știa că vine și pauza și are timp să se gândească. Are timp să analizeze ce n-a mers foarte bine de la începutul sezonului. Și până acum unde mai dă lucru. Nu văd în continuare niciun fel de presiune pe... Nu se vede pe... E și un tip care știe să absoarbă presiunea. Arne Slot, ăsta nu o să-ți arate niciodată că e îngrijorat, chiar dacă va avea motive. După cum nu ți arată nici că e în culmea fericirii. Niciodată. Arne Slot. Adică nu-l poți citi așa, cum îi citești pe alții. Domnule, Victor Miron ne spune: Slot ar trebui să se calmeze puțin, să lase pe pismele
toate transpozițiile astea n-ajută, săracul Szoboszlai nu mai știe ce joacă, când fundaș dreapta, când 10, a mers cu Arsenal, dar deja e cam mult. Dacă vrei să-l bagi pe Wirtz, scoate-l ori pe Szoboszlai, ori pe McAllister, nu muta toți jucătorii până nu mai înțeleg nimic. Ce zici? Și asta e o temă de discuție? Da, poate fi și asta. Eu cred că tocmai asta încearcă. Să nu scoată pe Szoboszlai, să nu renunțe nici la McAllister, să-i găsească cumva în loc să-l integreze și pe Wirtz ăsta. Da, Wirtz fiind neamț, până la urmă își va găsi el un loc acolo. Iar întrebarea aia despre Estevao, la exaltarea cu care jurnalistul punea întrebarea, aproape că am simțit eu o stare de vomă. Deci eu n-am auzit așa ceva, adică un fan Chelsea nu cred că punea așa întrebarea cum a primit-o Willy Caballero despre Estevao. Și să vezi un tânăr brazilian care vine, un adolescent și dă golul ăla. Mamă. Bă, dacă era englez, ce se întâmpla? Cred că efectiv îi spunea lui Caballero, ține un pic microfonul să-l laud eu pe tânărul englez care a făcut chestia asta. Nu înțeleg de unde e școala asta exaltării celui care pune întrebarea. Lasă să-ți explice ăla care îți dă răspunsul, nu te exalți tu așa de mult cel care pui întrebările, Dumnezeule. Părea că este unchiul lui Estevao cel care ținea interviu. Păi da, cine știe, poate o avea vreo legătură. O fi mâncat și el o fripturică de la vreun impresar, ceva, eu știu. Așa. Dumnezeule, totuși a avut așa un aer de disgrațios totuși momentul în care se punea întrebarea aia. Dar în fine, poate mi-a sărit mie în ochi pentru că am terminat facultate de jurnalist și știu bine că n-aș fi pus niciodată așa o întrebare. În felul ăsta. Adică, Jesus, doar dacă ești afiliat clubului și nici atunci, repet, nu știu dacă un jurnalist care pentru Chelsea TV lua interviu punea în felul ăsta întrebarea. Dar uite că avem totuși în altă parte. Legat de Chelsea, ce mai putem să adăugăm? Rămân la părerea că acest Moises Caicedo rămâne un bulldog de mijloc de teren așa cum trebuie să fie. A avut și el momentele în care a mai fost luat la mișto pentru suma plătită pe el. Nu mai auzim nicio șoaptă legat de suma mare dată de Chelsea pentru Caicedo. Și-a făcut banii, își face banii și arată ce trebuie să arate. Până la urmă este un transfer care a venit în zona prețului lui Rice la Arsenal, în zona, adică acum a depășit, bineînțeles, un Wirtz sau un Isak acest preț, dar e un jucător care, mai spun o dată, nu contează că dai 70 sau 80 de milioane pe un jucător. Dacă ăla nu dă randament, i-ai dat degeaba. Este un transfer mult mai dramatic decât unul de 100 care dă randament, că ăla își face treaba în fiecare săptămână. Te costă mult mai mult un jucător de 50, 60, 70 care nu dă randament, te-a costat și cât ai dat pe el să-l aduci și ce salariu îi dai și locul pe care îl ocupă în echipă și faptul că mai trebuie să cumperi încă unul ca să-l înlocuiești pe el. Deci, logic este să găsești bine oamenii pe care îi găsești. Și atunci prețul brusc nu mai pare atât de deplasat. Caicedo este unul dintre oamenii care nu mai e în discuție pentru un preț deplasat în momentul ăsta. Nu, da, pe mine nici nu m-a impresionat prea tare Caicedo ăsta. Niciodată. Am zis de atunci că suma cheltuită pentru transferul lui nu văd cum s-ar putea justifica vreodată. Nu are nivelul ăla de talent ca să merite atâția bani. Da. Așa că să vedem mai departe următorul meci, bineînțeles o trecem la meciurile care s-au disputat duminică. Ăsta a fost haosul din final de meci în care Chelsea a reușit să iasă cumva mai bine, să fie echipa care câștigă aici meciul și Liverpool, bineînțeles, care de trecut puțin la tablă, să vedem cum este după pauza internațională. Îl avem pe Unai Emery acum un pic mai relaxat după victorii în campionat, uite că a reușit să treacă de Fulham, dar acum trece și de Burnley, 2-1 ce drept, mai la limită decât ar fi dat o fixonomia obrazului, dar Emery nu mai ține deja la chestiile astea, aici erau important 3 puncte. Să nu intrăm în discuții mai complicate, Villa trebuia să câștige, Villa a câștigat. 2-1 la final cu Burnley, chiar dacă n-a fost fără mici emoții pe final, dar per total este cât se poate de meritată victoria, posesie, mai multe șuturi, mai multe la poartă, pe poartă, XG-ul, mă rog, nu exagerat, că n-a fost un meci care a debordat de ocazii mari ratate, așa că rămâne un 2-1, goluri marcate de Malen, ia uite-l pe Malen semnând o dublă din postura de titular în acest meci,
a fost om în banda dreaptă, a fost titularizat, iată, olandezul adus din Germania, acum prinde locul de titular pentru prima lui dublă pentru Aston Villa. Poate că în sfârșit reușește Emery să găsească piesele, pentru că a tot căutat. A jucat și Ghesan, care mie mi s-a părut... Joacă Malen și dă 2 goluri. Să mai vedem când va putea juca și Sancho, că și el este o investiție pentru Unai Emery. Trebuie să vedem de când va începe să ajute și el echipa. Deocamdată nici Harvey Elliott și nici Sancho n-au contribuit în mod esențial. Harvey Elliott a reușit măcar să dea un gol. Dar Jadon Sancho, ce să vezi, că e pe illness în momentul ăsta, el are probleme mai delicate. Ca să vezi, da. Azi vă întrebam, noi, unde e atât de calm Unai Emery acum vreo 2 săptămâni, uite că a știut el ce a știut. Adică a trecut și peste criza asta. Eu zic că a trecut, că s-a văzut asta și în cupele europene. S-a văzut și în campionat. Aici acum, Aston Villa reușește să treacă peste testul ăsta. A marcat pentru 1-0 la pauză. A reușit Malen mai apoi să mai fructifice odată un atac bun pentru Villa. Watkins a fost mai mult un om de facilitare aici, n-a mai fost finalizator. Malen a fost omul care a scăpat mai mult pe culoarele cu care l-a ajutat și Watkins. A jucat bine Camara, este un om, o mai spun o dată, Aston Villa poate fi 2 echipe cu față diferită, cu Camara la mijloc și fără francez la mijloc. Este cu totul altă echipă în momentul în care lipsește din garnitura lui Emery. Așa că prezența lui a dus și o pasă de gol la unul dintre aceste lansări pentru Malen, pasă lungă direct pentru contraatac și Malen s-a dus chiar până la poartă și a finalizat. Așa că Villa arată semne ceva mai bune, nu este încă o echipă care să convingă covârșitor, este în continuare o echipă care suferă în joc, dar poate că victoriile aduc jocul mai bun. Nu e dacă tragi linie, 7 etape, Villa este sub așteptări. Dar încep să vină victoriile și poate că de aici vine un pic de optimism. Da, păi nu era, chiar la un moment dat erau prea jos în clasament, era clar că nu ăla e locul lor. Iar Unai Emery, dacă avea chef să plece, se folosea de ocazia asta, izbucnea un scandal și o ștergea, în caz că și-ar fi dat seama că nu poate face mai mult cu echipa, dar se pare că are totuși planuri. Adică poate să facă mai mult. Asta e o veste bună pentru fanii Aston Villa. Dacă ar fi simțit că e la capăt de drum, el nefiind un antrenor care stă foarte mult la echipă, s-ar fi cărat. Faptul că a rămas și a păstrat calmul și uite, acum a început să culeagă roadele, înseamnă că are ceva planuri sezonul ăsta. Deci sunt convins că vor veni și vești mai bune pentru Aston Villa. În orice caz, deocamdată, Burnley rămâne o echipă care se zbate în fața echipelor cu pretenții. E tot așa, Burnley pare că totuși un pic le pune probleme. Adică uite că a reușit să dea gol, 2 goluri de fapt la Man United, dar a reușit să dea gol la Manchester City și să egaleze. A reușit și aici să dea câteva emoții pe finalul lui Aston Villa. Nu e departe. Până și cu Tottenham, să știi, n-a fost un 3-0 convingător acel meci jucat la început de sezon. Burnley atâta poate să facă momentan, să facă viața grea adversarilor. Nu mi se pare că fac o treabă nasoală, dar din păcate pentru ei chiar arată cea mai slabă echipă din campionat. Și vor avea nevoie ca în alte locuri să fie dezastre. Acum mie vine greu să cred că Burnley va găsi 3 dezastre în campionat ca ei să scape. Parcă e prea mare optimismul pentru Burnley dacă speră la așa ceva. Da, ce poate spera Burnley este să evite retrogradare. Păi, dar asta și încearcă. Îi trebuie 3 și nu știu de unde găsește 3 care să fie sub Burnley. S-ar putea. Deja, după părerea mea, deja a găsit 3 cu care să se bată când a promovat. Adică, da, au investit mult mai bine sau arată mult mai bine. Și Leeds și Sunderland, știi? Și te uiți la ceilalți din campionat. Nu, mă referă. Ok, ăștia care sunt în zonă cu ei acum, să zic și eu, 1-2 poate că găsești, nu știu dacă chiar 3 poate fi optimistă să găsească Burnley. Ba da, eu mă gândeam și la Manchester United, sincer. Și la Manchester United, și la West Ham, și la
bineînțeles, la clienta noastră Wolverhampton. Când spuneam că deja avea trei echipe pe care putea spera să le încurce. Măcar 2 dintre ele, plus cele 2 alături de care a promovat, adică motive de optimism ar putea fi. Eu sper să nu iasă, pentru că Scott Parker, n-am nimic cu Burnley, bineînțeles, sunt simpatici, dar Scott Parker nu dă niciodată nimic fotbalului, nu oferă nimic, el doar ia, doar încasează bani, dar... Hai să-l vezi vorbind, să vezi dacă îți arată ceva nou sau descoperi același om, dar bineînțeles să te răcorești puțin și cu prezența lui Unai Emery. Pe final de meci a fost câteva probleme pentru Buendia, dar încearcă Emery, ne spunea la final de meci Emery că arată mai bine, că starea lui devine mai bună. Hai să vedem acum declarațiile de la final. Emi Buendia, what is the latest with him? Hopefully it's not just I finished the match and I saw him and he is getting better. And for Donyell Marlon today, he was playing in the forward line. He had lots of support, Ollie Watkins, and 2 great finishes from him. Yes, really, he took this challenge himself strongly to help play in the starting 11 as well. Tactically, we tried to get him feeling comfortable in our structure and more close with Watkins, close to get the box. And he did it, and he scored because he's a scorer. I think it was a good performance overall. First half, I think we were really on it. Second half, with stages, we were also good. So yeah, I think we were quite pleased. We switched off in certain moments, and I think the second goal probably epitomised that. Really, we're down to 10 men. We've been in games this year, and we've been hugely competitive. And I think there's a theme at the moment where we're just switching off in certain things. And this is a deadly league that you switch off for 1 second and it can punish you. And when I look over the course of the first 7 games, there's huge elements to us what I really, really like. And there's just little things that we need to fix up on a bit. În cazul lui Buendia este vorba de un cot în figură pe care l-a primit de la Zion Fleming, a rămas sub îngrijire și a trebuit să fie scos în minutul 90, n-a mai putut continua după ce intrase minutul 65, dar dacă Emery ne spune că arată mai bine ar trebui să fie ok, dar era fază de VAR, cartonaș roșu, eventual să vezi cotul pe care îl încasează. În fine, n-are rost să insistăm acum, Villa a câștigat cu 2-1, până la urmă e victorie. Declarațiile cum ți s-au părut? Ai văzut ceva lucruri interesante? Da, era Unai, nu se dezminte, cum se mângă el și cum se studiază practic victima, adică reporterul. O studiază așa pe sub sprâncene, în timp ce răspunde, asta îmi place foarte mult la el. Scott Parker ăsta se vede și din răspunsuri că e freak control, adică e, ăsta ține la cele mai mici detalii, adică trebuie să te aperi 90 de minute fără să faci cea mai mică greșeală. Asta urmărește el, de fapt, cu Burnley. E obsedat să nu piardă controlul. Să încerce să strice meciul de la un cap la altul, fără să profite adversarul de vreo scăpare. Doamne, este singura șansă. Știi cum vine în Premier League Scott Parker, nu? Cu fiecare nou promovată. Ce vreți să fac mai mult cu jucătorii ăștia? Și ultima oară când a avut discursul ăsta a fost la Bournemouth. Când a fost dat afară după discursul ăsta, a fost pus Gary O'Neill, care a ținut Bournemouth în Premier League cu acei jucători. El așa vede lucrurile, Scott Parker, nu o să fie niciodată altfel. Nu l-am uitat încă. Așa a jucat și de pe vremea când era la Fulham, așa a jucat și cu Fulham, așa. Ăsta e stilul lui. Mai trebuie să înțeleagă. Scott Parker nu este un antrenor care se schimbe. Echipa trebuie să se muleze pe Scott Parker și nu invers. Dom'le, costumele se schimbă la Scott Parker, dar și alea cu atenție alese. Nu, trebuie să avem grijă ce purtăm pe... Are și zile mai proaste, da. Acum era aranjat, era iar doamna Parker, da. Am văzut că mai are zile în care uită să se bărbirească și să pună sacou, se dă jos direct din pat. Deplasările mai complicate, poate nu a ieșit de la curățătorie exact. Îmbrăcămintea, iar n-a calculat bine soția în ce zi plecăm, la ce oră plecăm, n-am apucat să le iau curățate și acum vin și eu așa, ce să facem, uneori se mai întâmplă. În schimb, Everton a bătut-o pe Crystal Palace și e un eveniment, pentru că Crystal Palace nu pierduse niciun meci în Premier League. Și asta este ceea ce așteptau detractorii, cei care abia așteptau să-l prindă pe Glasner la cotitură. Iată, ăsta este Glasner! Iată, asta este Palace,
a pierdut, fraților, pe final de meci. Echipa Palace a jucat absolut remarcabil în prima repriză. Jesus! Efectiv, Everton putea să jure că nu joacă pe teren propriu în meciul cu Crystal Palace. Nimic n-a jucat David Moyes. Bineînțeles că el va veni foarte diplomat să ne explice nouă că știi cum se spune când n-am jucat nimic în prima repriză? Niciun antrenor nu spune asta. Vine și spune ne-am zbătut un pic în prima repriză, a fost mai dificil, a fost mai provocatoare pentru noi prima repriză. Nu m-am făcut o primă repriză praf, aia e adevărul. N-a jucat nimic, am fost vai mama noastră. Nu, a fost provocatoare, a fost nu ne-am descurcat tocmai în regulă, așa se spune, știi? Dar i-a urcat pe garduri Crystal Palace, a dat și un gol cu Munoz și după aia din repriza a doua a început să joace Everton, a reușit să primească un penalti în DIA, a marcat din penalti și pe final de meci Jackie Boy Grealish pune o contra acolo la Daniel Munoz în careu și uite că mingea se duce în poartă pentru prima înfrângere, 90 plus multe minute pentru Everton pentru a aduce golul victoriei și uite așa pierde Crystal Palace pentru prima oară în sezon. Practic ai comentat aici în locul meu. Ai spus că abia așteptam să vină moment că unii s-au grăbit să spună că Glasner e mare sculă. Și m-a zis că nu e. E mediocru în cel mai bun caz. Și uite, s-a văzut în meciul ăsta. Vine David Moyes, țăranul ăsta care nu joacă niciodată nimic și îl bate. Mai rău, iei gol și de la Grealish. Adică tu nici măcar pe ăsta nu reușești să-l anihilezi. Grealish, dă-o acolo de treabă. Așa că ăsta este Glasner. După cum vedeți, nu e scurt. Sigur că nu trebuie să exagerăm aici proporțiile înfrângerii. Adică nu e gata, Glasner trebuie dat afară, aruncat peste bord. Nu, dar ți-a arătat că nu e nici vreun mare antrenor. Încolo de treabă. Cu Everton ar fi trebuit să te descurci. Mai ales după ce ai dominat prima repriză. 2-1 la final. Glasner, o să-l vedem la declarații la final, dar a pierdut printre degete, bineînțeles, victoria, un penalti pe care l-a scos Everton și bineînțeles că în final a pierdut toate punctele cu acea fază la care Jack Grealish a reușit să pună contra. Ce de menționat legat de Everton și Crystal Palace? În primul rând, la nivel de echipe de start sau noutăți pe care le putem vedea. Pentru Crystal Palace nu sunt foarte multe noutăți, adică echipa asta o cunoaștem în bună măsură, este uzată, este echipa pe care o vedem în mod obișnuit. Lacroix a făcut penaltiul pentru acea execuție a lui Ndiaye care a făcut 1-1. Sunt echipe care nu îți lasă foarte multe oportunități, dar sigur că se apără pe măsura șanselor pe care tu ți le creezi. Adică tu trebuie să produci ceva ca ei să arate că sunt o echipă solidă și se știu apăra. Dar în prima repriză a apărut ca o echipă care vrea într-adevăr să ia adversarul la mână. Și a reușit să o facă, dar a fost prea puțin, un 1-0. Sunt mai multe șuturi pentru Palace, sunt posesie egală. XG-ul bineînțeles că e de partea lui Everton pentru că au avut și un penalti. Deci Crystal Palace a făcut ce trebuia să facă. Numai că sunt și meciuri de genul ăsta în care tu faci ce trebuie să faci în deplasare, pierzi cu 2-1 pentru că ei au profitat de momentele pe care le-au avut. Asta este victoria lor. Dincolo pentru Everton, Dibling a fost titular, dar scos la pauză, lamentabil, jocul lui Dibling, care cred că la început să-l miroasă Moyes că e jucător cu figuri. Noi ținem minte de la fanii Southampton, care ne spuneau că ăsta este cu nasul pe sus, chiar dacă are 18 ani. El venea, nu se antrena cum are chef antrenorul, adică era foarte figurant la doar 18 ani. Să vedem dacă David Moyes va avea viață grea cu Tyler Dibling sau poate îl pune pe Grealish să-l păzească, să-i spună: bă, băiatule, nu-ți bate joc de tinerețe, că ți explic eu ce înseamnă să pierzi niște ani din carieră. Și poate Grealish să-l ajute, dar atenție, nu cu ore dintre alea ținute în afara incintei clubului. Deci nu așa, să-l ajute undeva în interiorul incintei clubului, că altfel s-ar putea să iasă mai complicat. Și asta este meciul până la urmă pe care Everton îl câștigă cu o bună doză de noroc, că n-au fost pedepsiți în prima repriză mai mult și bineînțeles penalti plus gol marcat la ultimele faze au doza de noroc pentru David Moyes și Everton, dar ce contează? David Moyes înseamnă că antrenează și norocul. Păi da, că noroc a avut toată viața. După cum vedeți, nu este. Crystal Palace nu e vreo mașină de luptă.
așa cum credeau unii. S-a gripat mai în fața lui David Moyes. Adică atunci când a trebuit să meargă pe un drum de țară, s-a stricat mașinuța neamțului. N-a mai funcționat. Ei bine, ăsta a fost meciul, n-are sens să insistăm tare mult, este prima înfrângere pentru Palace, ca să-i fac lui Andy plăcerea, o să-i arăt acum interviu în care îl vedem și pe Glasner înfrânt la final de meci, ca să vezi într-adevăr dacă găsești ceva surprinzător în declarațiile lui. ...60-70 minutes, fantastic performance of Crystal Palace. Playing very well, creating chances, and just we were not efficient enough. And also not to blame anybody. Can happen. And then we made one mistake, so we don't make many mistakes in our defense. We wait one, they got a penalty, and then it was an open game. And then it was who gets the lucky punch and takes it. And then today it was Everton, and so we have to accept it. We could have been 3 down, you know. We hung in, we kept defending it, even though we weren't great. But we played much better in the second half, and we were worthy of maybe getting it, but not. If you look at it, as I said, they could have had a couple of goals. It was good, man. Just nice to score late on, and to score my first goal, here, to do it here was incredible. You're enjoying yourself, aren't you? Yeah, no, I'm loving it, honestly. I don't know. I don't even know what it is. Just waking up and going to training every day with these guys is a great feeling, and to have that love back and the smile on my face. I think you all see him when I scored. Yeah, it was just brilliant. Grealish is a guy with some serious issues, man. Adică Grealish are el temele lui de casă pe care nu știu când și le face, sau meditațiile, dacă îl ajută într-adevăr să fie un jucător atent. Dar să-l țină așa cum îl ține la Everton, că e clar că a avut o depresie cruntă din care trebuia să iasă de sub mâna lui Pep. Da, cred că a fost și pe la dezalcoolizare, dar nu l-au prins ăștia. Un picuț. Nu o să-l țină mult timp. Clinică din aia care asigură 100% anonimitatea pacienților, da? Pariez că poate în a doua jumătate a acestui sezon, dacă nu în cel următor, nu o să mai vorbim prea mult despre Grealish nici la Everton. O să înceapă sărbăutoarea pe finalul campionatului, exact cum făcea la City. Stai că vine Crăciunul. Stai că o să are motive să sărbăutorească. Nu? Am dat și goluri, am dat și pase de gol. Hai să vezi ce bagă ăsta în el. Și s-a terminat prietenia și cu David Moyes, că nu o să-l înghită nici ăsta. Îl mai strică pe Dibbling, îl ia sub aripi, îl duce în oraș. Încep ăștia adevăratele meditații. Are un mod de a vorbi, adică nu trebuie să-l vezi. Doar dacă asculți la radio și îți dai seama că e Grealish. Pe lângă voce, măcar atâta calitate are și el, are o voce greu de confundat. Bă, are un stil de a vorbi, zici că s-a născut în Harlem. Te uiți la el, zici că e din New York, din Harlem, ăsta, așa vorbește. Bun, deci Jack Grealish aduce victoria, e tot ce contează. Lăsați că și Gică Hagi nu era un orator ieșit din comun, dar dacă valoare la toți ne-a demonstrat, am stat noaptea și am urlat de se auzea până la Los Angeles, bineînțeles, sau se auzea până între columbieni acolo, așa că nu trebuie să fie de o inteligență debordantă și un discurs fascinant oamenii care ne joacă fotbalul. Important e să arate și calitate și să rămână serioși, nu? Băi, asta nu poate să facă Jack Grealish, din păcate. Newcastle a bătut-o pe Nottingham Forest cu 2-0 și cât de surprins ești, Andy, că deja în weekend apăruseră veștile că pentru Neangi deja presiunea este la ușă, adică trebuie acum, are susținerea conducerii, dar știi cum sunt astea. Îl susținem, dar rezultatele trebuie să se îmbunătățească rapid. Astăzi, informația după meciul de la Newcastle este că urmează să fie plănuite discuții cu șefii clubului. Ca să înțelegem aici, eu zic că e de bine pentru Neangi, că nu mai era nevoie de discuții dacă îl dădeau afară. Adică ce discuții să ai dacă e clară că îl dau afară. Dacă e încă vremea de discuții, înseamnă că trebuie să stabilească în ce condiții mai rămâne. Adică nu îl dăm afară, dar trebuie să știi ce trebuie făcut, că altfel te dăm. Adică suntem foarte aproape să te dăm și trebuie să discutăm ca bărbați.
nu te dăm acum, dar nu vreau să fii surprins, nu vreau să văd mare scandal, fă ce vrei să faci, dar știi bine, dacă nu iese bine, trebuie să luăm o decizie. Cred că astea vor fi discuțiile. Vezi că ți-am trimis pe WhatsApp o poză cu Marinakis. O poză care îl reprezintă foarte bine, ca să înțeleagă lumea cu ce pericol te confrunți când lucrezi pentru Marinakis. Păi, discuții. Discuțiile pot să fie exact ca la masa lui Stalin cu Marinakis. Adică el să fie totuși dat afară, dar obligat să asiste la discuția despre alegerea noului antrenor. Așa făcea că și Stalin. Când mai răstignea câte un apropiat, îl obliga să stea la ședința la care se discuta despre soarta lui. Unde să-l trimită, în Siberia sau în munții Ural, sau să-l executăm, zicea Stalin, și scotea pistolul și se juca cu el. Bea, bineînțeles, că să bea vodcă la greu. Și ceilalți începeau să râdă. Și ăla se făcea, vă dați seama, îngrozit, din ce în ce mai mic. Se îngălbenea, transpirea, făcea băltoacă sub el. Făcea și pe el, în timp ce ăștia îi discutau soarta. Iată-l pe Marinakis, mă, fraților. Ce ziceți? Ați lucrat pentru asta? Noi folosim acum inteligența artificială pentru astfel de scopuri. Dom'le, inteligența artificială a fost făcută, dom'le, să găsească invenții pentru omenire, să facă lucruri nemai întâlnite. Pentru asta o folosim, bă, să-i facem burta mai mare lui Marinakis. Nu are el destulă, mai trebuie să o facem noi mai mare. Păi asta zic. Diferența este infimă, să știți. Adică mult n-a mai trebuit să pună nici AI-ul la Marinakis. Explicația foto era că l-a mâncat deja pe Anci Postecoglou. Așa, deja mai crescut va veni dublura deja. Îi se aduce dublura și lui Anci pentru următorul meci. Exact. Iată, fraților, ăsta e. Ce homo! Uite-l pe Marinakis. Deci asta, așa va fi ședința. Nea Angel, la ședința aia va afla dacă va supraviețui sau nu. Și în timp ce Marinakis asta o să discute cu adjuncții. Îl mai ținem, bă, pe ăsta, ce ziceți? Eu l-aș omorî, să fiu sincer. Uite, acum aș da o palmă. Aduceți-l așa vor fi discuțiile. În primul rând, aduceți-l să-l scuip, așa cum am eu afecțiunea asta în gât, știți cum am avut-o și cu arbitrii. Exact. Nu, mă, da. Știi care e chestia? Că am mai pomenit și în weekend, acum pe watch-along-uri. Pentru englezi urmează o călătorie plină de peripeții cu Marinakis. Pentru că noi cât de cât publicul din România l-am educat în privința lui Evangelos Marinakis. Noi l-am prezentat așa cum trebuia prezentat. Englezii nu l-au prezentat așa. Englezii au avut primul fior pe șira spinării sau primul moment de când a intrat pe teren. Atunci un pic s-au bâlbâit englezii, că n-au înțeles cum au vorbit ei de domnul Marinakis, marele ambițios, omul care pune pasiune acolo la meciuri, face tot ce trebuie făcut ca echipa să meargă înainte. Dom'le, ei au vorbit de Marinakis numai în contextul în care se vorbea de bine de el, pentru că ba promova, ba reușea să ține echipa în prima ligă, ba reușea după aia să o mai crească cu încă o decizie și câteva transferuri, ajungea în cupele europene. Abia când rata Champions League și pica mai jos în clasament, atunci se vedea fața adevărată lui Marinakis și în vara asta, cu demiterea lui Nuno, sunt total interziși fotbaliștii englezi în a-l mai descrie pe Marinakis, nepricepând nici ei cum ar trebui acum să vorbească despre acest om. Păi, fraților, cred că corect era să vorbiți de la bun început așa cum l-am prezentat și noi. Putem să notăm rezultatele unei echipe, putem să notăm chiar și surprizele pe care le produce. Bă, da, să nu ne păcălim că omul este altul decât ăla pe care îl știm noi. Ăla este Marinakis, iar englezii poate că acum îl vor descoperi așa cum îl știam noi. Da, uite, bună și asta, exact așa va fi la ședința cu Anci Postecoglou. Mi-a scris Adrian, prietenul nostru de Mangalia Stalin, că atunci când mergea la toaletă, toți participanții la ședință erau obligați să meargă și ei, ca să nu rămână singuri să-l bârfească. Așa va face și ăsta Marinakis. Deci, după ce va bea bere cu butoiul, că el așa bea, ca în filme, așa pune butoiul, curge berea peste tot pe el. Hai, bă, la WC-ul! Hai! Se ridică și Anci Postecoglou, că n-are încotro. Se ridică toți și se duc la budă, în grup. Nu suportă nici Marinakis să fie bârfit, normal.
Vine Marinakis și îl pune întreabă pe Ange, unde te uiți, mă? Ce te uiți acolo? Nu, la pantof mă uit, că eu așa fac și la interviu. Și hai, bă, că vedeam eu unde te uiți. Nu te mai uita, bă, nenorocitul. Ești pervers. Da. Ești o ființă perversă tu, așa. Ce bă. faci, mă, porcule? Troscuna, da. Bă, tu te-ai născut grec, dar tu ai devenit australian. Eu asta am înțeles. Din perioada în care ai fost aici la noi. Exact. Ce credeai, bă, că dacă ești grec scapi? Uite că nu scapă. Asta o să-i spună la ședință. Dom'le, eu te-am angajat grec, dar te dau afară australian. Așa vreau să știi. Exact. Foarte clar. Aha, dacă ai ști tu câți greci am omorât. Așa, fraților, ăsta a fost meciul. L-am văzut în totalitate, l-am notat și pot să vă spun că a fost de o umilință totală pentru Nottingham Forest. Singurul lucru care putea Ange să îl aducă pozitiv era, domnule, încă nu ne-au dat gol. Dar nu juca nimic Nottingham Forest. Nu era o echipă care să arate nimic. Newcastle, în schimb, îți arăta limitele, că nici ei nu făceau ce trebuie făcut, adică nici ei nu găseau soluții în atac. Puteai spune că, într-un fel, planul lui Ange funcționează, pentru că a ales să joace cu 3 fundași centrali, ceea ce mie îmi spunea, Ange joacă acum ceva ce habar n-are cum se joacă. Și merge pe o chestie de, ăștia sunt învățați să fie defensivi, hai să vedem dacă pot să rezist cu ei defensivi. Mm-hmm. Adică a renunțat din nou la Ange Ball. Nu este Ange Ball, nu este... Nu, acum e groasă. Acum a intrat în reflexul ăla pe care l-a avut și la Tottenham. Când, domnule, să nu ne se mai întâmple un dezastru. Că e clar că e groasă. Băi, unde este Ange Ball? Trebuie să vedem din etapa viitoare, da? Să ne lămurim dacă la meciul următor Nottingham Forest va putea să arate altceva, să vedem dacă va putea să se salveze. Până la urmă Forest a ajuns la doar o poziție deasupra liniei retrogradării și vine pe City Ground Chelsea etapa viitoare pentru Ange. Cum ți se pare, Andy? Nasol. Cum să mi se pare. Adică, cum am spus noi de la început, a făcut și ăsta din nou o alegere naivă, ca să nu zic proastă, și așteaptă acum să cadă securea. Poate că nu prinde paltonul. În orice caz, vă spun, a reușit un pic să-l surprindă pe Eddie Howe cu această abordare defensivă, Morato, Milenkovic și Jair Cunha în spate, era Nico Williams împreună cu Savona pe bench și chiar și Yates a jucat în mijlocul terenului, ce era clar o formulă de chirurgi, de să rupă tot ce e de rupt, să nu lase să treacă nimic. Asta a fost planul pentru prima repriză. Rezultatul a fost că și Newcastle s-a făcut într-o oarecare măsură de râs cu încercările de atac. Și dacă Ange caută ceva lucruri pozitive, ar spune, păi și când ne-au dat gol, ne-au dat pentru că ne-au faultat un jucător. Sau au reușit dintr-un șut dintre ăla de la distanță, tot n-au reușit să ne desfacă. Da, dar s-au ratat ocazii până acolo pentru Newcastle, au apărut niște momente în care i-au ratat, mai ales după 1-0 au venit marile ocazii pentru Newcastle, nu mai era o echipă atât de pregătită defensiv. Nottingham Forest și s-a pierdut după ce a luat primul gol, a apărut la rampă Sells, pentru că la final, vedeți, sunt totuși 9 șuturi pe poartă, dintre care 2 sunt gol. Deci are parade Sells ca să țină scorul ăsta la 2-0. Dar este un meci în care Ange a ales să nu joace, să nu iasă la joc, să se apere, pierde cu 2-0 pentru că era o echipă care nu era pregătită să dea gol, ci doar dintr-o fază fixă sau dintr-un moment dintr-o ăsta de rătăcire ale lui Newcastle, în vreme ce gazdele și-au văzut de treabă. Și tot ce a contat a fost când îi prindem, când reușim să-i desfacem. Aș vrea să notez, bineînțeles, și execuția din penalti a instalatorului Nick Voltemade, omul care a urcat și a avut o execuție... Scoate-o tu de acolo dacă poți. 2-0 pentru Newcastle, rezultatul de care avea nevoie pentru că nu stă atât de grozav în clasament, dar Newcastle își rezolvă această victorie, doar a doua în campionat pentru Eddie Howe. Deci Newcastle a mai bătut-o numai pe Wolves cu 1-0 și acum este un 2-0 cu Nottingham Forest. Singurele 2 victorii din campionat în acest sezon. Deci iată că te descurci mai bine ca instalator în Newcastle decât în Londra. Că uite, Phil Krug, săracul, nu s-a descurcat, bă. Vor fi instalații mai complicate în Londra, cine știe. Deci 2-0, destul de clară victoria. Acolo au fost numai câteva discuții despre cât de greu a desfăcut
apărarea lui Nottingham Forest până la 1-0 Newcastle, dar după aia a fost un meci la îndemână. Și au făcut foarte bine treaba oamenii lui Eddie Howe, special mijlocul terenului a funcționat foarte bine, chiar și Joelinton a făcut un meci acceptabil, Tonali a jucat foarte bine, Bruno Guimaraes nu mai vorbesc, ăștia au fost într-adevăr la nivel. În vreme ce apărarea a funcționat foarte bine. Și Burn, și Botman, și Thiaw, și Trippier. În special Thiaw a făcut un meci bun. Probabil cel mai bun meci al lui de când e la Newcastle, de când, uite că îl începe să-l joace titular tot mai mult. Așa că Newcastle și-a făcut treaba. Chris Wood, bineînțeles că a fost naufragiat acolo în atac, n-a avut ce să facă, după 64 de minute l-a scos. S-ar putea să fie finalul, într-adevăr, cu Ange pentru Chris Wood. Nu știu dacă va mai merge cu el sau o să joace cu altă variantă. Caut totuși să salut comentariul lui Mihai Mironică pe acest meci, pentru că la momentul în care a intrat Igor Jesus, vreme de 10, mai bine de 10 minute, l-a numit Bakwa de fiecare dată când atingea balonul. Bakwa era în continuare pe bancă, nu era introdus în teren și în momentul în care a fost introdus Bakwa, a fost chemat la margine și a văzut și colegul nostru omul de pe margine, trebuie să rectific, acum intră Bakwa. Dar înainte, la fiecare atingere de balon, îi spunea Bakwa lui Igor Jesus, niciun fel de problemă că învățăm în timp ce ne familiarizăm cu Premier League și cu Nottingham Forest. Andy, Ange, așadar, pe cracă. Aproape. Da, aia am știut că e pe cracă în clipa în care a semnat cu noul lui patron. Ăsta ești întotdeauna pe cracă. Fie că faci treabă, fie că nu, dar în cazul de față nici n-a făcut treabă. A doua alegere nefericită. Deci, de când s-a mutat din Scoția în Anglia, numai alegeri proaste a făcut. Neanghel. Poate să mai aibă dreptul la o încercare, nu știu, dacă va mai avea. Poate a treia încercare să fie una mai bună. Adică să ia o echipă mai... Unde ai mai multă liniște și unde nu ai neapărat presiunea rezultatelor. Hai să vedem totuși cum admiră încălțămintea reporterului după un nou interviu, Big Ange. We had to work very hard and I think patience was key today. First half was sort of minimal goal-mouth action, but I thought we were the better team. Certainly expressed ourselves a lot better, I think, in the second half and deservedly won the game. I've been practicing a lot in the week and when I have seen the space, I thought, why not? So I get a shot, unbelievable goal, very happy, massive moment for myself as well. So yeah, have to keep going, but I'm very happy for today. Nottingham Forest think there might have been a foul. How did you interpret your challenge on Morgan Gibbs-White? It was never a foul, to be fair. Football is about contact, but I'm sure I touched the ball before. I touched the ball for Dunburn and they have the contact, but this is never foul, never. 7 games in the 26 days since you took over. It's been a roller coaster. You'd have known that was going to be a challenge, even bigger challenge than you anticipated. No, not really. I knew it was a big challenge walking in, and that's what it is. And there's nothing wrong with that. I mean, I don't get why people kind of think that this is something that is a burden in any way. I love a challenge. The alternative is that I wouldn't, be sitting at home watching the game, and I don't want to do that. I want to be in the middle of it. So that's where I am, and the belief I had and the confidence I had going into the job hasn't wavered one bit. We haven't got the results in this period, but not through the lack of effort from the players or the lack of commitment to a different style of football. All those things are there. We just got to get the results now, and we've got 2 weeks to get that right. Eu am toată simpatia pentru Neanghel, bineînțeles, pentru trofeul Europa League, dar el cred că nu înțelege care era... El crede că în continuare e numai o decizie de fotbal aici. Marinakis o să-l cheme în birou și spune "This is more than football. This is about life and death." Acum va înțelege, la care va spune că nu crezi că noi cunoaștem crocodilii și toate animalele care sunt gata să ne omoare în Australia, suntem pregătiți și noi. Și acum să vedem care pe care. Da, mai ales că Marinakis probabil că are crescătorie de crocodili. I-a adus aici în Europa. În timp ce îl mângâie pe unul, îl cheamă în birou, probabil. Exact. Îi dă de mâncare așa ca la pești. În timp ce ține ședința. Ia câte o găină și îi dă drumul în bazin așa. Un hațe ăla. Fraților, ați văzut interviurile, l-ați văzut și pe Bruno Guimaraes, care a încercat să ne clarifice că nici vorbă să fi făcut fault în momentul deposedării lui Gibbs-White
și lansării golului de 1-0. Foarte supărați șefii Nottingham Forest la finalul meciului, considerând că acel gol a venit după un fault evident și VAR-ul n-a intervenit. Astăzi s-a mers mai departe, Nottingham Forest oricum nu din cauza asta, zic eu că a pierdut meciul, din cauza asta a luat un gol, să zicem, de la acea fază. Dar nu de asta pierzi un meci. Pierzi pentru că nu joci, pierzi pentru că n-ai avut o soluție și uite așa, în momentul de față, Nottingham Forest speră că mai poate ține 3 echipe sub ea, că imediat se trece sub linia retrogradării. Deci nu e un moment grozav și da, pe gheață subțire Neanghel în curtea domnului Marinakis. Dar n-am pus întrebarea esențială, oare cine vine? Neanghel la Nottingham Forest. Că la Manchester United e mai simplu. Hai să spun. Hai să o luăm cât se poate de logic. Da? Nuno pleacă de la club după un conflict cu Edu, omul pe care a ales Marinakis să-l numească nou șef executiv la club și să conducă expansiunea imperiului Marinakis, care este compus, bineînțeles, din Olympiacos, Nottingham Forest, dar vrea să ajungă să cumpere și un club din Brazilia. Deci asta era ideea. Deci pleacă Nuno pentru că e în conflict cu noul șef. Vine Ange nu pentru că l-a ales Edu, eu îți garantez. Vine pentru că îl știa Marinakis. Era grecul lui, era omul lui pe care l-a premiat în Grecia, ca fiind un grec care a dus Grecia în lume, ca nume și ca renume și ca ce vrei tu, da? Deci, primul pleacă pentru că nu se înțelege cu Edu, al doilea este ales de Marinakis, dă-mi voie să cred că al treilea este ales de Edu. Mm-hmm. Eu așa cred. Păi și ăsta pe cine ar putea să aducă? Îți spune pe cine. Graham Potter. Unul pe care îl șoptește în ureche, agentul Kia Jorapchian. Ăla va veni. Aoleu, Cine este prieten cu agentul Kia? O să vezi că prinde postul la Nottingham Forest. Adrian Mutu. Așa. Păi crezi că Jorapchian ăsta nu se cunoaște cu Nea Giovanni? Hai mă. Deci Adrian Mutu va fi. Eu nu stau la masă cu oricine. Eu nu discut cu oricine. Pe mine mă sună Chia, exact. Mă uit, zic, am 5 minute pentru tine. Nu stau nici eu mai mult la discuții cu el. Deci asta e. Asta înseamnă să fii mafiot. 2-0, așadar Newcastle obține victoria de care avea nevoie și crește presiunea pe Neanghel, mai ales că urmează meci cu Chelsea. Îl vezi bine? Jucând acasă contra Chelsea? Nu. Văd că nu joacă nimic. Bun, poate pauza asta de 2 săptămâni, dacă nu e dat afară, poate se mai dezgheață atmosfera, dar schimbările în jocul echipei nu văd. Adică hai să spun, doar atmosfera să fie alta. Să închei cu asta. A apărut o teorie pe chat în weekend, în timp ce făceam watch-along-urile, ni se spunea, domnule, Ange, cu stilul lui, are nevoie să facă antrenamentele în timpul săptămânii pentru a pregăti echipa. Asta funcționează, dacă vedem, în primul sezon la Tottenham, când termină pe locul 5, a avut o prestație cu care s-a remarcat, toate astea. În sezonul 2, când încep cupele europene, el nu mai are timp să pregătească meciurile, nu are timp să așeze echipa, nu are vreme să lucreze cu jucătorii și începe să se ducă totul în cap. Iar la Nottingham Forest nu are timp de antrenamente. E clar că are meciuri și în mijlocul săptămânii și la final și abia acum ar putea să aibă un răgaz să pregătească echipa. Nu știu dacă este suficient, dar ar putea să fie un motiv pentru care Ange nici nu a avut ocazia să antreneze într-adevăr stil de joc, jucători înspre ce vrea el să joace, ci plecat dintr-un meci, într-o deplasare, înapoi, toate astea, prea puțin timp de pregătirea unui antrenament. Nasol. Deci, Jorapchian vă trageți forile. Așa. Să vină un Ten Hag. Să vină un Ten Hag. Ancelotti, că e la Chia. Mai știi. Ia auzi, mă. Ce relație. Păi Ancelotti știi că... Dar pe relația asta a venit la Everton Ancelotti. Știi că l-a adus în perioada în care era tot Jorapchian ăsta? Da, a fost sfătuitorul lui Moshiri, Jorapchian. Păi, cu el s-a făcut toată gaura aia de sute de milioane de lire la Everton. Perfect. Iată că și-a găsit nașul, bă, Marinakis. Vezi ce iese de aici. Asta într-o perioadă în care eu am zis, Comisia Europeană îi tot pune sechestre peste sechestre, pe nave, pe containere, pe tot ce... Vrei că la cine nenorocire a făcut. We will see. Deci Jorapchian e omul.
Da, da, atenție, atenție. Carlos Tevez, spune Eduard Bursuc. Da, să mă gândesc. Carlos Tevez. Hai de capul meu, că ia, secunzi ia pe Gattuso și pe Rooney dacă vine Tevez. Exact. Bătaie mi-ar plăcea să... Vai de capul meu. Ăștia să iau la bătaie între ei înainte să bată cu adversarii. Ar fi genial. De la ce v-ați luat? De la o partidă de cărți. Păi cum? Voi jucați aici cărți? Sau... Am crezut că antrenați echipa. Antrenați și echipa, dar jucăm și cărți. De la zaruri direct, ce cărți. De la ce de la zaruri. Excepțional. Wolves Brighton 1-1 și ce să vezi, Vitor Pereira într-un mod absolut dramatic și am putea spune nedrept. Viața este nedreaptă cu Vitor Pereira, care merită mult mai mult de la viață, dar iată că primește foarte puțin. Uite cât de mult fotbal joacă, uite, se vede în imaginea asta fotbalul total pe care Wolves îl practică și cum nu câștigă nici aici. Adică a dat un gol de 1-0 dintr-un autogol al lui Verbruggen. Portarul este trecut cu autogol aici, dar sunt fazele alea, știi, în care portarul poate și respinge mingea, o pleznește în transversală și vine în spate, se pune autogol pentru portar. Verbruggen așa primește autogolul din minutul 21, după care, iată, fotbalul fantastic pe care Wolves îl joacă, se vede foarte clar în imagine, termină cu 42% posesie, are 6 șuturi la 17, are pe poartă 3 la 6, are un XG de 0,56, 0,9. Efectiv s-a băgat cu fundul în poartă, bă, fraților, ca să înțelegeți. A apărat cu dinții un 1-0 ca să ia gol în minutul 86 de la Van Hecke după o fază fixă, gol 1-1. Vitor Pereira până la momentul ăla primise și cartonașul roșu, deja era eliminat de pe marginea terenului, a primit în minutul 20 cartonașul roșu și uite așa ne-am trezit cu 1-1 încă o dată, viață nedreaptă, soartă grea, sabie, cruce grea pe care o duce Vitor Pereira într-adevăr la Wolves, rămâne pe ultimul loc în clasament, 2 puncte după 7 etape. Eu zice mai degrabă că aici remarcatul trebuie să fie Hürzeler, această Greta Thunberg a antrenoratului. Da. Că-s cam de aceeași vârstă, era să zic că au fost colegi de școală, dar din fericire sau din nefericire nu prea au dat pe la școală. Are vârsta lui Ștefan Bănică junior în licenii. Da, n-are palma așa grea cum am înțeles că avea Bănică junior. Da, în rest, vârsta... Deci, practic, i-a dat Pereira 2 goluri lui Hürzeler. S-a terminat meciul egal și Hürzeler nu înțelegea de ce. El a reținut că a luat 2 goluri. Păi și cum, nu-i 2-0 pentru... Nu, e 1-1. Că și-au băgat în propria... E bine atunci. Da, e foarte bine, i-au zis. Ăsta e, bă, Hürzeler, bă, ia uite-l, bă. Până și Wolves, echipă care se ține așa în vârful degetelor de la picioare. Încearcă să treacă așa, fără să fie observată prin Premier League, să nu-și dea nimeni seama, să nu înceapă nimeni să facă săpături acolo, să vadă că sunt faliment, până și ăștia te bat. Uitați și voi ce fotbal antrenează Vitor Pereira, da? Priviți totuși cam ce fel de fotbal pe teren propriu pentru proprii suporteri ar trebui să fie oferit. Vin 29.000 de oameni pe 14 grade Celsius, ei se simt oricum ca pe litoral la 14 grade englezii. Tot spuneam, bă, dar se face frig, 13, 12, 11, 14. Scria Adrian Breitigan pe chat, eu sunt în Bermude, am tuns iarba astăzi. Adică, în momentul ăsta se simt ca pe litoral, încă e foarte cald la englezi, dar vine încet frigul și la ei, se simte că toamna bate la ușă, dar, bă, totuși... La ei e numai toamnă. Așa că nu contează. Corect. Totuși, atâta este fotbalul pe care Wolves poate să-l propună pe teren propriu. Atât de mare e disperarea pentru o victorie, încât și cu 1-0, dacă se poate, agățați așa de 1-1-0, disperați, să încerci să-l scoți la capăt și da, să iei gol în minutul 86, se termină 1-1. Soarta, tată, soarta. Ce coincidență că și eu la ora aia tot asta făceam, tot tundeam iarba, dar nu în Anglia, asta e. Și nu în Bermude? În Bermudele tundeai și tu? Bă, da, tot în Bermude, că la un moment dat mi-am tuns și părul de pe picioare cu motocoasă. Din greșeală, da. 1-1, fraților. Din păcate, vom fi privați de declarațiile lui Vitor Pereira pentru acel cartonaș roșu pe care l-a primit în prima repriză, dar o să auzim scuzele spășite ale secundului lui
pe care l-a trimis efectiv în genunchi la interviu să roage pentru iertarea păcatelor lui Vitor Pereira. Dom'le, să nu îi se dea pedeapsă grea. Că omul n-a avut intenții rele. El se certa cu un jucător de-a lui. Nu era problemă cu arbitrii și nici cu Brighton, el avea problemă cu echipa lui. Deci asta era povestea și a luat cartonaș roșu. Ia să vedem declarațiile. First of all, I want to apologize what happened with Victor. It was a frustration with one thing that happens in the game. So nothing that Victor wants to do, but he was in 1 second here. Nothing against Brighton or the referees. It was with our team, and first of all, I want to apologize because Vitor is not like that. How difficult was it for you not having the manager in the dugout when instructions were having to be relayed via the assistants? I think it's always difficult for him also because when you're on the ground, you can easily pass on the information. And I think we tried our best to change the system, especially the way that they were playing. But unfortunately, it's part of the game, and we just have to keep pushing forward. I think we deserve more. But that's football. We have to accept it. We have to do better the next time. But overall, I saw a team that had the belief in their quality, the belief that we can always score goals. So a lot of positive to take away. And of course, we can't be happy with the result, but we have to keep pushing. We have to improve, keep pushing. Hürzeler, clasic. Da. L-ați auzit și pe Green Lantern ăsta, bă, incredibil. Meritam mai mult. Bă, ăia au dat 2 goluri, ce să meriți tu? Tu n-ai făcut nimic tot meciul. Ăia și-au dat gol și pe propria parte. Adică ai meritat mai mult. Păi, altfel, uite, suntem pe ultimul loc. De ce să nu merităm mai mult? Merităm să fim pe ultimul loc? Da, e incredibil, bă, ce loaze, bă, totuși. Am zis, am analizat. Ăștia pe lista antrenorilor care n-ar trebui să ajungă nici în Liga 3 engleză. Domnilor, astea sunt situațiile, ce să spunem. Wolves face 1-1 cu Brighton. Noi o să vedem ultimul meci al etapei, este cel dintre Brentford și Manchester City. Și Andy, cred că într-adevăr am ajuns la capătul fotbalului englez în momentul în care și Pep este satisfăcut cu ideea unui 1-0 cu fundul în poartă pe final de meci în fața lui Brentford. E sigur, numai să nu-i pui problema așa, adică să nu-l întrebi. Na. Dacă e satisfăcut de faptul că a tras doar 2 șuturi, 3 pe poartă, el ți-ar zice, don't ask me that. Ask me about the things I need to understand before I die. Ask me about singularity, about consciousness. What was before the Big Bang? Dark matter. Da, adică asta nu întreba tu pe el dacă e mulțumit. And all the martyrs, people who die and who give all, and we live free. We are living free today, so we never talk and we just enjoy, but we have to think. So there's a lot, there's very much, there's a lot. Așa ar vorbi Pep. Că el știi cum. A dat un gol și a zis gata, ajunge. Păi a dat gol în minutul, într-adevăr, în minutul 9 cu Haaland. Și a jucat bine, în prima repriză putea să mai dea, bineînțeles, dar după pauză a fost un meci absolut oribil. Stăteam aici în watch-along cu Bogdan și ne uitam, zicea Bogdan la un moment dat, iar o să ne certe Andy că facem watch-along-uri pentru meciuri de genul ăsta. Adică repriza a doua este de un ridicol absolut. Pep acceptând să plimbe, să care apa efectiv în fața lui Brentford, să se stea la trecerea timpului și pe aia dacă nu putem să jucăm, oricum ăștia nu ne dau gol. Să stai efectiv să accepti că vine și Brentford peste tine la final. E ceva greu de imaginat. Uite, XG-ul este de 0,70 la 0,85 și efectiv a dat golul ăla și după aia nu prea a mai păsat. Asta este. Pep nu mai are chef. Efectiv nu mai are chef. A pierdut o grămadă din mizele care l-au făcut mare antrenor. Asta e senzația. Că acum vedem un Pep șuntat. Un Pep, nu știu, oarecum nivelat la dimensiunile celorlalți. Nu mai este un Pep la înălțimi. Nu mai este un Pep care urca unde alții n-aveau tupeu. Este un Pep care coboară acolo unde este confortabil pentru mulți din fotbal. Păi da, cam asta e. Știi cum cred eu că se pot face watch-along-urile la meciurile lui City? Cum se pot face sezonul ăsta? Deci, până când înscrie City, cât are nevoie, de obicei un gol mai mult decât adversarul, poți comenta meciul.
După care deschis cartea și zice așa: In a hole in the ground there lived a hobbit. Not a nasty, dirty, wet hole filled with worms and oozy smell. Da? Și citești Hobbitul Tolkien și ăsta e watch-along, că Guardiola nu-ți mai dă motive să comentezi ceva. El dacă are 1-0 sau 2, nu s-a încheiat. Da, mă, deci în momentul ăsta să nu-ți vină să crezi așa ceva, spune Alexandru Todorov, îi arată Pep lui Arteta cum se face. A băut apă după Arteta. Și asta, într-adevăr. Arteta a sărit într-un alt film. Arteta acum joacă fotbal ofensiv, în vreme ce Pep a început să joace fotbalul ăsta mizerabilist, minimalist, zi cum vrei. Că, bă, da, e simplu și așa. De ce să mă chinui tare mult? Hai că ne iese și așa. Bă, cred că tot dă ciudă, că sezonul ăsta iar e Haaland în formă. A dat ăsta vreo 9 goluri. Face tot posibil, nu cumva să câștige Haaland vreo gheată de aur. Dar oricum Harry Kane are 11. Nu mai contează. De ciudă, bă. Dacă nu dădea Haaland gol, poate, cine știe, mai juca City și în a doua repriză. Asta cred că l-am furiat. Bă, deci dificilă misiune, să știți, dar am dus-o cu bine până la capăt, am reușit cumva să rezistăm. Nu e deloc ușor, așa că n-ai ce să vorbești. Poate să notăm accidentarea lui Rodri în prima repriză, că și asta este ceva notabil. Din ce spunea și Rodri, n-ar avea legătură cu accidentarea lui gravă din sezonul trecut, dar trebuie să fii atent că este tot ceva muscular care ar putea să-l țină un pic deoparte. 29 de ani, pentru Rodri la 29 de ani, cine știe, poate vin vremuri provocatoare legat de recuperarea din acea accidentare gravă. Și altfel, da, golul lui Haaland este de număr 9 absolut, de un bulldozer în fața tuturor, ce vorbești, că i-a luat la sub braț efectiv pe fundașii lui Brentford și s-a dus până în poartă, la revedere, 1-0 repede și după aia la revedere și fotbal. Dincolo, Brentford n-a putut, n-a avut cu cine, a tot încercat să macine în gol. Și cam atât a fost tot meciul, că n-are rost să insistăm. Mai interesant este să ne spună Pep, totuși, cât de grozav joacă echipa lui. Ia să vedem. Many things I like it. I know that there are things I can do better, but they'll make a fantastic first half, one of the best since many months. And problem is in Premier League, you score the second and the third, always can happen that they push more, and yeah, we are there, and especially our game is better and better and better. You've scored a dozen goals now this season. I'm wondering where I need to put my money, Harry Kane or Erling Haaland for the European Golden Boot. Could be a few others involved, but you're both off to a good start. Don't forget Kylian as well. He had a great start as well, so they're doing amazing, so I need to try to keep up. I felt second half we were a better team. Mulțumesc. I think when you look at the 90 minutes, one team scored a very good chance that they had. We didn't take ours. In the second half, we grew in confidence, and I felt we made it the type of game that we wanted it to be. That one big chance that they had when Igor Thiago is away, as a centre forward, you're one-on-one with Donnarumma. Is it a little bit different from being one-on-one with somebody else? Yeah, it's definitely, and he's so big, and he's the best keeper in the world. He just got the trophy at the Ballon d'Or, so knowing that you're against the biggest keeper in the world is of course motivation, but it's also a more difficult task. Da, asta a fost momentul de cumpănă pentru Manchester City, acea scăpare la poarta lui Igor Thiago, scoasă mingea de Donnarumma, dar sper că ți-a plăcut, Pep, da? Ai văzut cum se sprijinea într-o rână așa de panou ăla, de nu mai știu ce să vă spun, sunt plictisit de nu puteți voi înțelege, mă. Eu sunt sfârșit de vreun an jumate și voi tot nu pricepeți. Nu vedeți cum vorbesc cu voi, nu vedeți ce interviuri dau. Dar mă rog, hai să mergem mai departe. We did good, yes, we're improving, we're doing good. Yes. Da, deci că am făcut o primă repriză fantastică. Da, fantastică. Cu afeze acolo. A coafat-o bine. Da. Asta este Pep Minimalistas, fraților, după cum vedeți, care acceptă chiar și mizerabilul din repriza a doua. Asta este, nu, putem să facem lucrurile mai bine, da, nu prea se poate acum, dar jucăm tot mai bine, asta este cel mai important, da. Deci este Pep exact. Scuzoționistul în momentul ăsta, omul care vine să aducă scuzele cât de mult se poate. Important e că e acolo, cum a zis și el, we are there, yes, we are there, este pe locul 5, City și este la doar 3 puncte de locul 1.
Fii atent că nebunul va băga în ele de acum încolo. Da, știi cum joacă Manchester City? Trebuie cineva o chestie. Cum joacă Manchester City când are saci în căruță? Erau, că tot îi pomenim pe de Josezi, era că prin anii 60-70 un cântăresc de Josez, cum credeți că se numea? Cock van der Palm. Așa se numea. Cock van der Palm. Fraților, acesta este jocul pe Borgia când conduce pe tabelă. Iată. Ei bine, este la un pas de coq au vent, dar trebuie să vedem în momentul în care o să ajungă și acolo, ne ducem cu toți acasă. Dacă Pep poate câștiga și campionatul jucând atât de mizerabilist, cred că plecăm cu toții și închidem campionatul. Dacă s-a săturat și Pep de fotbal și ne învață și pe noi să ne săturăm de Premier League, s-a cam terminat, fraților. Deci fiți atenți cu jocul ăsta, o să iau ursul de aur la Berlin. Știți că la festivalurile de film în Europa numai de astea minimaliste iau premii. Bă, fraților, înainte să trecem la fotbal englez Power Ranking, tot pe linia FIFA pe care am început emisiunea, vreau să vă mai aduc o decizie UEFA de astăzi. Tot astăzi, UEFA a decis, fii atent, UEFA a decis să aprobe cererea La Liga pentru a juca Villarreal contra Barcelona în Miami. De asemenea, Serie A poate să programeze AC Milan contra Como în Perth, fraților, Australia. Dar nu aici este partea șocantă, că asta este partea previzibilă, pe care o așteptam și noi, ca UEFA într-adevăr să dea drum liber banului, să-i lase pe ăștia să ducă fotbalul de campionat în alte țări. Dar fiți atenți, aici urmează ipocrizia tipică administrativă a fotbalului din ziua de noastră. UEFA spune că totuși ei sunt împotriva organizării meciurilor din ligi domestice în străinătate și că permiterea acestor două meciuri să fie jucate în afara țării este regretabilă și n-ar trebui să fie văzută ca un precedent. Fii atent declarația UEFA. UEFA astăzi reiterează poziția clară ca meciurile din ligiile domestice să se joace în țara proprie. Tot ce mă întreb, Andy, este, dacă tot ești atât de tare pe poziție și dacă tot atât de mult vrei să fii împotrivă, nu vrei totuși să nu permiți să se întâmple asta? Că tu tocmai aprobi să se întâmple. Păi da. Deci, adică dacă tot ești împotrivă, fii dracu împotrivă. Fii atent ce zice mai departe. La întâlnirea Comitetului Executiv din Tirana luna trecută, UEFA a avut mai multe consultări cu membrii organizatori, cu membrii așa, pentru a evalua care ar fi implicațiile acestei probleme ca urmare a aplicațiilor, a cerințelor venite din partea federațiilor spaniole și italiene pentru a organiza aceste meciuri în afara țării. Această consultare a confirmat lipsa de suport a ideii la scară largă și că deja aceste probleme au fost ridicate de către fani, de către alte campionate, de către cluburi, de către jucători și de către instituțiile europene în jurul conceptului ca meciuri din ligile domestice să fie jucate în străinătate. Totuși, however, zice UEFA, câtă vreme noi suntem în baza regulamentului FIFA, care în momentul de față este sub evaluare și acesta, nu este destul de clar și detaliat și Comitetul Executiv UEFA trebuie, cu regret, să ia decizia să aprobe, sub condiții excepționale, ca aceste două cereri să fie aprobate. UEFA continuă să contribuie la munca făcută pentru a ne asigura că FIFA în viitor susține regulile de integritate a fotbalului domestic și să închidă și să fie legături strânse între cluburi, între suporteri și comunitățile locale. Iar Ceferin a spus: meciurile de campionat trebuie să fie jucate în țara proprie. Orice altceva va face ca fanii care se duc loial la meciuri să devină dezgustați, să devină distanți, să se disocieze și probabil vor aduce foarte multe elemente care vor distorsiona competiția. Consultarea noastră confirmă că există aceste mari preocupări.
chiar dacă este regretabil că trebuie să lăsăm aceste 2 meciuri să se desfășoare în aceste condiții, decizia este excepțională și nu trebuie să fie văzută ca un precedent. Noi avem o misiune clară, să protejăm integritatea competițiilor interne și să ne asigurăm că fotbalul rămâne ancorat în mediul lui natal, cel de acasă. Ceva mai ipocrit și ceva mai whataboutism, adică ceva de genul cum putem să facem să aprobăm ceva ce nu are suport din partea nimănui decât din partea banului. Hai să încercăm să ne batem în regulamente. Noi nu vrem, dar regulamentul vostru permite. Și atunci, exact. Păi și ce, ne băgați pe noi în gura lupului? Păi nu, că zicem că regulamentul va fi schimbat. Păi e un precedent. Păi spunem noi că nu e precedent, dar e un precedent. Lasă-mă că noi spunem că nu e. Știm și noi că e un precedent. Bă, deci este de un ridicol absolut. Aici suntem, fraților, cu fotbalul. Vedeți? Noi vrem să fim tari, așa cum a fost, mă, cu Man City și cu excluderea din Champions League, nu? Regulamentul nostru, care după aia l-a tas, păi din păcate regulamentul nostru ne-a îngrădit și trebuie să-i lăsăm înapoi în Champions League. Băiatule. Aprobăm, dar suntem și împotrivă. Asta este, fraților, lumea în care trăim în fotbal. Și a dat-o pe FIFA. FIFA o să zic că nu este adevărat, UEFA are autonomie, UEFA poate să decidă. UEFA are acum o întâlnire care se va desfășura peste 7 luni, nu săptămâna viitoare, nu mâine, nu peste 3 zile. Peste 7 luni urmează un congres la care UEFA are libertatea să decidă cum ar trebui să fie. Până peste 7 luni lumea uită. Până peste 7 luni se mai aprobă încă 3 meciuri, se joace nu știu unde. Sigur. Vai de capul nostru. Deci în ce vremuri trăim ale fotbalului, fraților. Fotbal englez, power ranking. Hai să ne uităm aici ce se întâmplă, să vedem exact unde am ajuns și ce fel de poziții avem, că acum avem echipe complete până la urmă, adică suntem în situația să vedem toată poziția așa cum trebuie, cu 7 meciuri complete. Rămâne cea mai slabă echipă, Burnley, ultimul loc. Este o echipă care mai câștigă un pic în puterea de joc, adică începe să stea un pic mai bine în meciuri, strânge distanța, dar tot cea mai slabă din campionat rămâne ca putere de joc. Nu e nimic surprinzător, Andy, nu? Nu, păi asta își propune Scott Parker. Păi el nu-l deranjează, nu l-ar deranja deloc să fie ultimul loc în power ranking-ul ăsta. Ba chiar ar zice că, înseamnă că mi-a ieșit. Eu asta urmăream. Mare atenție, fraților, la ce se întâmplă aici pe pozițiile următoare. Brentford, prin faptul că City i-a lăsat un pic să joace și ei, au început să crească puțin în clasament. Și uite cine pică, Wolves și West Ham, depășite în momentul de față de Brentford. Sunt și la fața de joc, Andy. Wolves și West Ham sunt echipe de retrogradare în momentul ăsta și Brentford, la mustață, poate că are o șansă să treacă peste ele. Da, exact ce vorbeam noi la un moment dat în timpul emisiunii, că sunt echipe mai slabe pe care nou promovatele le pot băga la fund. Și ia uite-le, Wolves, West Ham și Brentford? Brentford să mai vedem deocamdată. Eu zic că era firesc reculul ăsta dat fiindcă au rămas fără selecționezul care i-a adus pe culmile Premier League. Da, poate se redresează. Burnley are nevoie ca toate astea 3 să găsească 3 care pică sub ea. Hai să vedem dacă mai sus putem găsi ceva nume peste cei de la Brentford. Avem 4 poziții în cădere Nottingham Forest. Uitați-vă și voi ce cădere dramatică după umilința, după dominarea totală a lui Newcastle. Forest n-a jucat nimic, coboară masiv în acest clasament. Este în cădere liberă de fapt Nottingham Forest și îi vedeți aici depășiți de Villa, Leeds, Fulham, Sunderland. Toate urcă fiecare așa câte o poziție, pentru că e atât de dramatică această cădere a lui Forest, jucând atât de slab. Raza de selecție este mică în doar 7 etape, faci un meci atât de slab, pitch dramatic în clasament, 4 poziții în jos. Forest se așează și în acest clasament în discuția de retrogradare în momentul ăsta. Da, nu cred că se va ajunge chiar până acolo. Marinakis, ce mă bucură pe mine este că Leeds și domnul Falcă, preferatul nostru, deocamdată se descurcă foarte bine.
Adică nu-i văd în pericol. Sunderland sunt curios cât vor rezista așa. Fără să se apropie de zona retrogradării. De la Brentford în jos se vede că este o altă ligă. Acolo se vede fotbalul foarte mic, fotbalul foarte bolnav care a fost practicat până în prezent și alea 4 echipe se departajează. Astea alte de mai sus au mai jucat în unele meciuri bine, au reușit să stea bine în meciuri. Deci nu sunt nici ele grozave. Trebuie să vedem dacă se vor ține bine în meciurile următoare, cu cine se întâlnesc, sau vor putea să rămână echipe solide și în etapele care vin. Vreau să aduc acum următoarele echipe care vor forma un bloc de 4, de fapt, și asta pentru că Newcastle a urcat 3 poziții, împingând câte un loc în jos, Brighton, Crystal Palace și Everton. Newcastle profită, cum spuneam, ei urcă masiv, în vreme ce Forest este băgată în jos masiv după meciul direct. Newcastle acum a urcat pe locul 8 și Brighton, Palace sunt echipe bune, în vreme ce Everton deschide balul cu echipele sub medie. Acolo sunt 10 echipe peste medie, 10 echipe sub medie. Suntem în balans perfect, iar Everton este prima echipă sub medie, să zicem. Hai da, cam de aici, de la locul 8 în jos, de fapt, mediocritatea. Mediocritatea în care deocamdată se scaldă și una Emery. Și tu o pui și pe Newcastle aici, în mediocritate. Da. Ok. Eu pun pentru că așa vrea conducerea clubului, nu că sunt convins că Eddie Howe și-ar dori mai mult. Hai să arăt acum șocul următorului grup de echipe. Tottenham Hotspur coboară 2 poziții după ce a fost înghesuită de Leeds United. Eu v-am spus, fraților, voi nu vreți să înțelegeți, ne-a înghesuit Leeds un meci întreg, n-avem cum să creștem în clasament în momentul în care toate datele analitice ne spun că Leeds a fost echipa mai bună, dar am câștigat cu 2-1 prin eficiență, prin ce vreți voi, prin faptul că le-am băgat 2 goluri din devieri. Ei bine, Tottenham Hotspur, aici se vede cât de mult suferă în joc. Pică și sub Manchester United, care profită, bineînțeles, de aceste întâlniri cu un Sunderland, cu un Burnley, cu un Chelsea în 10 oameni. Și uite așa, Man United stă bine în clasamentul ăsta, dar trebuie să vedem cum o să arate Man United după întâlnirea de pe Anfield cu Liverpool etapa viitoare. Bournemouth a urcat și ea, bineînțeles, un loc după victoria cu 3-1 cu Fulham, echipă de locul 5. Deci e șocat, crede Man United, dar tu știi foarte bine cât de contextual este locul ăsta lui Man United și pe ce bază de 7 etape o punem pe Man United pe locul 6. Știu, eu mă bucur, deși se zice că nu e bine să te bucuri de rău altuia, dar mă bucur că sunt echipe precum cu situații chiar mai nasoale, cum este Wolverhampton sau echipe cu bani puțin, cum este Sunderland. În felul ăsta știu că Manchester United nu va retrograda nici sezonul ăsta, dar se va apropia din nou de zona retrogradării ușor. O rocadă avem și între Manchester City și Chelsea. Chelsea coboară după meciul cu Liverpool, n-a avut o prestație convingătoare și au dat parte în parte cele 2 echipe. Chelsea n-a arătat o prestație dominantă, decât în prima repriză a apărut o echipă care juca într-adevăr ca apucații, n-a mai putut să joace la fel și în repriza a doua. Și uite așa, Chelsea alunecă sub City, care uite cât de puțin crește, cu tot că a câștigat, atât de puțin obții în momentul în care atât de slab joci sau atât de micuț fotbal propui în repriza a doua. Sigur, City este cumva șuntată și de faptul că Burnley mai închide media campionatului, că urcă de la coadă și atunci nu este chiar așa un avantaj mare pentru cei de la vârf, pentru că și coada mai strânge media, cum ar veni. Dar City este peste Chelsea în momentul ăsta și more than you believe, we are there. Yes, we are there, so we try to do it, so let's see, guys. Let's see how we do it. Da, și după mine, astea sunt cele mai bune echipe ale campionatului. Chelsea, City, bineînțeles, Arsenal, Liverpool deasupra și Bournemouth, mă bucur să îi văd. Hai să vezi vârful. Astea sunt primele 5 în momentul ăsta. Aici este. City este foarte aproape de Liverpool deja. Liverpool a crezut dramatic, iată, 0-17 prin reprezentația deloc grozavă de la Chelsea, nici măcar în prima repriză n-au putut să arate ceva, repriza a doua au marcat, dar n-a fost deloc meciul care să o propună pe Liverpool pentru un meci grozav. Este echipa care pierde cel mai mult, doar Nottingham Forest a pierdut mai mult în această etapă
în clasamentul coeficienților. Și mai avem pe West Ham, care a coborât la fel de dramatic. Deci cele 3 echipe au pierdut cel mai mult în această etapă. Liverpool, Forest și West Ham, în vreme ce astea de la coadă au fost dominate copios. Liverpool în prima repriză n-a putut să miște și repriza a doua a fost în bună măsură pierdută. A marcat un gol, dar finalul ăla a fost total haotic, cum spuneam, și a încasat golul cu care a pierdut meciul. Și uite așa, Liverpool se apropie de fapt într-un pachet de City și de Chelsea. Și când spun că mă îngrijorez ca fan Tottenham, este pentru că ne uităm cât de departe este Arsenal față de ceilalți. Avem nevoie de niște accidente ale lui Arsenal în etapele care vin. Adică fanul Tottenham din mine vă spune, Arsenal n-are voie să joace atât de autoritar acolo în fața tuturor. Sper să vină niște accidente și pentru ei sau să se ridice ceilalți din spate, pentru că altfel Arsenal este într-o altă lume față de ceilalți la puterea de joc, la jocul de echipă, la ce trebuie să facă o echipă. This is not good ca fan Tottenham. Ca fanii celelalte echipe care caută să strângă, bineînțeles, diferențele, toată lumea trebuie să spere că Arteta va complica situația sau cine știe ce, mai apar situații bizare, accidentări, minuni de genul ăsta. Ceva trebuie să încurce Arsenal, pentru că în momentul ăsta joacă foarte bine. Și pe lângă tot ce v-am explicat în timpul emisiunii, acest indicator vă arată încă o dată de fapt cât de departe este Arsenal în fața celorlalți. Da, și acum au înțeles probabil și adversarele că în cazul în care își doresc titlul în acest sezon, vreau voie să facă mulți pași greșiți, pentru că Arsenal e decis să forțeze. Poate că este sezonul lor. Oricum Arne Slot are un titlu deja în portofoliu, pe Borgia are și el, adică Arsenal ar fi un culor bun sezonul ăsta. Să știi că fanii Liverpool nu înțeleg pe chat cum sunt ei pe locul 2. Fanii Liverpool au, bineînțeles, memoria scurtă și bulversată de rezultatele recente, pentru că astea te fac să ai o imagine dramatică despre sezonul tău, ultimele 2 rezultate din campionat. Dar nu uitați meciul cu Burnley, unde ați dominat tot meciul și a venit un gol târziu. Sunt și meciuri de genul ăsta în care tu ai o putere de joc care sare foarte mult în datele metrice, adică în toate datele analitice, când tu domini un meci întreg și doar pe final prinzi un gol în minutul 90, tu o să urci foarte mult în toată puterea de joc. Ai întâlnit și un Burnley, ai putut să joci și în alte meciuri în care ai fost dominant, ai reușit într-adevăr și cu Arsenal să câștigi meciuri. A fost numai victorii pentru Liverpool, rezultatele Liverpool au ținut-o acolo sus. Dar este o echipă care pierde foarte mult. Pot să vă confirm de pe acum că dacă Liverpool nu bate Man United, nu mai este pe locul 2 aici. Dar momentan este pe 2 pentru avantajul creat înainte să înceapă seria asta de rezultate proaste. Corect. Așadar, fraților, asta este ceea ce am avut astăzi în emisiune pentru voi. Vreau să vă mulțumim pentru faptul că ați fost încă o dată cu noi. Bineînțeles, urmează pauza internațională, puteți să vă relaxați și voi puțin. Pentru membrii noștri mai vin întâlniri pe care le avem. Bineînțeles că urmează să avem și emisiuni extra pe platforma membrilor. Puteți alege oricare abonament din descrierea acestui episod și mâine, am avut o mică întârziere la postarea linkului, mâine, pentru cei care vreți să ne vedem la București, vom deschide înscrierea generală pentru oricine dorește să se vadă cu noi. Da, să vă arăt și câteva detalii, ia să vedem unde este. Pentru întâlnirea FEPRO Day, care va avea loc pe 9 noiembrie în București. Ia să vedem. FEPRO Day. Adică peste o lună. Da, bineînțeles, pentru etapa în care joacă City cu Liverpool. O să ne vedem chiar acolo, fraților, la București. Ia uite, aici este FEPRO Day 3 și veți avea mesajul de rezervare a locului vostru la întâlnirea cu noi. Să vă aduc și descrierea linkului, să vedeți exact despre ce este vorba pentru cei care nu ați mai folosit platforma noastră. Let's see. O să vă aduc chiar acum detaliile să vedeți cum arată. Ia uite aici. General Sale, fraților.
adică pentru absolut toată lumea, pentru publicul general. A fost o perioadă a membrilor exclusivă. FePro Day 3, 100 de lei, a treia întâlnire a tuturor urmăritorilor. Puteți să alegeți să modificați suma, să puneți dacă vreți mai mult pentru cheltuielile noastre. Dacă doriți să lăsați numai 100 de lei, veți plăti 100 de lei, aici puneți datele de card și veți avea rezervarea confirmată. La locație, voi veți primi consumație 100 de lei, adică dacă nu lăsați nimic peste 100, ăia 100 îi aveți în consumație la locație în București. Stabilim în funcție de câtă lume se înscrie acum în săptămâna asta, dintre membrii, dintre cei care ne urmăresc în general, așa o să stabilim de cât de mare locație avem nevoie și dacă e nevoie să modificăm ceva din detalii de pregătire. Dar atât trebuie să faceți, să vă puneți aici datele, să achitați 100 de lei pe care o să-i primiți în consumație în București pe 9 noiembrie. Va fi o zi mare, va fi o zi în care sunt 4 meciuri de la ora 16, plus City cu Liverpool de la ora 18:30 duminică. Așa că, fraților, deocamdată vă spunem relaxare plăcută, vacanță relaxată, așa cât joacă echipele naționale și o să ne vedem, bineînțeles, la următoarele ocazii. Numai bine, fraților! Salutări!